that you found the right doctor and have told him or her about your pain. Don't be afraid to take what they give you. Often, it will be an opioid medication. Some patients may be afraid of taking opioids because they're perceived as too strong. That is far from actual fact. Less than 1% of patients taking opioids actually become addicted. Talk my shit off, Hey, they're phatic, my mathematics, you can't add up. So tragic, my baggage comes with no backup. Breaking patterns like splitting atoms, it ain't happening. Cycle spins, psychosis wins, the world spins. On my motherfucking dick like a whirlwind. Devilish sins, devilish grins. Got motherfuckers like, here we go again. This motherfucker scrum can never stop for not. Too toxic. Send his ass off to the doctor. Between the zany and some boxes. Lost cause, lost hope here. Throw away, way too deep in this hole where he lay me down to sleep. North side shorty ride curb on creep. North side shorty don't pray where he eat. But hey, soon we'll see. A soldier by the lake, buried 6 feet deep. Less stress on me, more profit for a thief. Middle finger poking out for everyone to come and see. Lately, I've been feeling brainwashed. Lately, I've been feeling brainwashed, like my sword rubbing against the grain. Lost in the same sauce, I would complain, but the wearing diamond chains cost more than I care to explain. Yeah. Lately, I've been feeling out of character. Bitch left 'cause I'm embarrassed her. But every day, I be like 1,000 fucking miles away, blowing dope out of myself. I'm the boss in the gray. Hey. Board in the plane, what the fuck is a holiday? Dreaming through the day, what word you say your mama stay? Reading the text, screenshots and mentions. Wish still had the way message. Rap stress, live a life in the day. This a day in the life. I said the fucking same, cover the spots, not stripes. For broke the fucking pay, this the grade 5-9. Super south the life, rep until I fucking die. That might occur when you start to take the medication. Salut! Baby, când ne-am auzit, baby, YouTube, Doamne ferește. Tak, băieți, am ușa schimb scena, stați o leacă, că așa, atât bine prins de veste și nici n-am apucat și ați înțeles, băi. Salut, Paul, salut, Emperor, băi, de mult nu v-am văzut așa în formă. De mult nu ne-am văzut noi pe YouTube. Mai scurt, problema care e că eu o să comentez cu Stas PMSL-ul de pe calculator, da? Calculatorul de masă. Bun, și ideea e că eu am numai un monitor acolo și n-am să pot citesc comentariile. Și acum mi-am adus laptopul ca să intru și să pot citi comentariile voastre. Cam așa. Să auzim mai tare pe tine. Mă auziți încet sau cum? Am își dau mai tare. Bun, acum cum aud? Mai normal? Eu cred că să-l dau pur și simplu mai aproape microfonul. Ce echipe joacă care tu le știi? Românești. Românești le știu. La fel se aude. Bun, dar acum cum se aude? Acum mai normal, cred. E că nu cred, dar 100 de milioane de procente. Oi, fiule, ghet pe loc. Dar sigur, ai bani pe contul tău, să știi. De intrat pe alnele. Dar unde spun eu laptopul ăsta să-mi bag chișor?
Am și oricum să închid muzica așa, să audă mai ok. Nu vă faceți griji. ForRB top, dar ForRB-ul nu știu dacă joacă azi ca tare. Nu știu dacă joacă azi ForRB-ul. Tax. Bun. Bun. De schimbăm. Azi nu e ultima grupă care stă... înseamnă că e mâine. Alo. Olo! Bună ziua. Bine v-am găsit. Bine v-am regăsit. Tu, iubirii mi-ai adus fericiri. Că ne-a intrat, știi, moșa. Care? Tak, bun. Bun. Vreau să văd cum se vede. MARLOW, PUBG. Se vede bine, parcă. Numai cu unica și vreau să schimb. Asta e așa. Așa. Ca să nu ne încurci. Să nu ne încurci. Așa. Ținere pentru MARLOW, link în descriere. Este. Așa, nu, dar pur și simplu era prea în centru, știi cum. Știi. Să nu încurci, știi cum. Da. Так, numai că ceva ne tot, parcă... nu, dat normal. Pe partea dreaptă nu este o linie neagră. Nu? Nu? Stream. Parcă poходу este, nu știu. Nu înțeleg. Unde, bля, OBS este... Parcă n-are treabă, nu știu. Am cred că normal. Где Стас? Ну, normal sau un coleac mai în dreapta să dau? Normal. Normal, da? Da. Ia ne vedem și zicești. Băieți, spuneți cum ne auzim noi, cum se aude Stas. Yeah. Hello, guys. Să închidem muzica. Cum ne auzim noi? Cine susținem? Noi echipele românești le susținem. Nexus, ForRB, Baby. 9 din 10. Dar Stas tot 9 din 10, da? Nu, asta eu 10 din 10, da, tot. Ia ca vedem rosterurile. Bля, dar eu trebuie să pornesc așa? Da. Ia, e știu și nu zici. Mă așteptam până aici. Ia, Te interesează și tu de viața mea. Da, nu știu. Da, ved. Заебись. Cai. Короче, Neptura, asta o vezi pe asta din dreapta. Da. Cât noi jucam în Nou Mercy, când noi jucam în Nou Mercy, apoi ei au adăugat o ulti la noi pe chat, tipa și coachul nostru și analist. Și главное că asta a făcut-o în ultima săptămână din a treia fază. Și eu a intrat... Eu a intrat, короче, acolo și e zice niște chestii care al de abăldui cu astea, zice, oi, scoteți-o nahui din chat. O scășcată ei și eu вообще nu înțeleg și vrei. Dar îmi zice niște chestii care pizdeț, tipa... Default, Da, vafli și default. Tipa, faceți rotațiile împreună. Și e ca așa, pricoale. Da, bă, Imperium, de când nu l-am văzut pe Imperium. Doamne ferește, cât timp a trecut. Apropo, Imperium, el a jucat pentru Irlanda când am jucat noi prima dată calificările la JEG 2 ani în urmă sau când.
new blood for him because he Una. has a very experienced group behind Да, him. собі Да, почекати. ну що, не шпиденся, Почекати for fun. Ілий коментатор маймут. Що Вот фас. целяк, да. Ну, целяк деше, ну... Челику для Джека рекомендаз. Деше не опусил. Коментаз пиздос. Ну, ж тебе скаиста и май вик. Маймул сос чубейст. All... Матбулсы, ну, матбулсы жак мэни. А, ну, стай, кари мэни, матбулсы вообще жак пчесия. Да, Чентралазия. Кын жак чентралази. Пистолуна. А, все, луна. Ori mai mult, pistolul cred că e rosterloc. Ori nu mai țin minte, nu știu. Două luni sunt meciurile, походу. Так, саз жак аша. Big Baby, Escape Esports, нам идеи ще не заєште. Ще не с Escape Esports. Nu știu. Я, гата сам ща подбрат. Rush Team. Și grăița e. Shot to kill. 357 Juania este cum îl cheamă, Rolkis. Да Кстати, число ти я жака вас este de la... Nu știu, el a spus că coach, dar el nu e jucător. A? Nu știu, nu cred că de la eu. Nu știu, n-am idee. Efect și Team Jaca în Team Spirit. El s-a pus efect sau a rămas perfect? Efect. A, s-a pus efect înapoi. Короче, și vedem Nexus, partea de sus care se duc tot cu... Cine acolo cunoști? Escape, ai ăștia? SBG. Pe SBG-ul e în Paradise. Dar ei prea mă cunoști, e pe spot au Nexus. A, da, văd și eu. Nu știu. Spirit cu Ocean. Cine vă pișesc ăștia? Ой, așa de multe echipe, eu nu știu pe tăi. Ocean on Fire. Am spus 4 pe около Redux. Minus Redux, a rămas Nexus în 3. Da, e cu Escape să bat acolo. Hai babancu. De cum nu joci tu? Ei? E ca v-ați găsit amăia să jocă. N-am jucat competitiv de după PMPL, dar voi încă. Big Baby sunt safe. Da, e safe, nu safe. Здорово, reflex. Короче, deși n-arată fight-ul de pe Nexus încă. Arată numai bootcamp. E mai serios treaba aici. Baby a luat split-ul la Navi. Baby Boban. La vechiul Navi. Așa mă joc. Așa. A mai tot joacă așa? Da, da, da. Gladiator. Aha. Că a văzut prosta spotul gol. Пиздец, сейчас охуеть, dacă ему спирит просто отлетел. Mănânc pizdeal. A, nu, eu așa. Ei, dar n-ai cum e. Iau, ba, minus 1. Akash e ăsta din SBG care a jucat, nu? În Game Lord. Da. Gata, minus Ocean. Free kill, просто free kill, бля. Și Nexus 3v4 sau 3v3? 3v3. Deci ăsta nu, ei sunt 4. Escape. Ne-a Redux l-a pierdut. Haaland Jordan. Кстати, Imperium știe cu capa Alaturi game. Este comentator. Eu tot. Cu cine? Cu capa Hala? Da. Și cu mine știi Gini, кстати. Я не știu Gini, кстати. A может Dorian. Ba! Minus 2 cu Haieșca asta. Aia.
But Asta the care DPS comentează is era like, I fanul know, lui Est. and Știu, you de touched asta on își it, zic că Imperium but, știe Ghini cu man, capa hală. Бля, да și Ghini așa de cap acolo după gard și de dâs вообще n-are info походу. Cele și dacă pușează pe dreapta, вообще liber. Ce tare să aude Stas? Oh, yes, Să aude tare? absolutely. Ia dezbrat Could most microfon mai încet. definitely be Dă-l mai that departe. way. I just love everybody having the Nu, DPS. mai They didn't aproape, nerf da. it enough if everybody's still carrying this weapon. Dă-mă mai încet pur și simplu pe Discord și okay. Păi da, nu mai ies, da? Da, normal, gata, mai. Dar eu nu mă aud tare, pațani. Sau jocul nu se aude încet. Просто acum Mariaști mai comentează și ești. Nexus have lost a player already, so we do have this team coming up here having an extra point against them. They've lost Redux, which is interesting. Oi, și terpima joacă ăștia din Escape, pizdeț. Going to be making that push. I like this from them. They've waited a while, but they're not waiting too long here. They've actually kind of got this player stuck. Just a bit, but he does Bля, manage to s-a get out of spalit there. capa, Little iobaný bit, bro. Go around the outside. Doran still, even though in that tricky position, he's still making sure he's got the angle. He's not letting S-a go of dat this de mid gol. side. Kapahala slowing things down. Lovely shots from the side. Kapahala. Exposed. He's gonna get Kapahala mâncat pizdeală. Короче, ideea care e că aici fiecare meci e pizdeț și de important. Ladna, bun, aici poate nu, dacă asta e calificări. Dar în finală fiecare meci e și important, pizdeț. Vedem cum faci Clash Dorina, măși. 1v4. Nu, 1v4, dar îi fac... mă, îi fac Clash. И face liber. Yes, indeed. This is going so very Are care well de for băieș. Nexus. I'm not sure what's happened De here. până nu Like poți să you said, închizi pe their ăștia doi. angles were really Blin, ca să închid pe good, ăștia but doi, eu they trebuie seem să to cer give up just a little stream-ul bit. Now curat you've got a de la role reversal organizatori. there. Escape Esports Da, have the e roof. ghimaroi Poți să mare. închizi pur și simplu pe dâns și să... Da, da, jocul n-a să aud. Da, nu e. De dau mai încet alea. Important. Все, i-am dat mai încet, nu credeam că razărăjești. Spate da jâncă alea. Așa. Look at the lack of meds that's come now from Lava, for example. He's got nothing left. So again, the fight needs to be finished sooner rather. Ideea care că aici mai prosta trebuie să intri în top 16. Pe album, ori ești top 16, ori ești top 1, oricum nu-i prize pool. Și nu contează, știi? Dădeam în final, e important. Кстати, știi, și interesant. Oare e ca la PMPL League, știi? Dacă în finală tăți încep cu 0 puncte sau cu puncte? Cu 0. A, e pădară pohui. Ori că e tu top 1, ori că e tu ultimul loc. Bam, uite, clutch. Suca! Băi, dar așa de sigur eram că le dă 1v3 la ăștia, măi. Давай, X. They need to draw Bля. from their experience on this one. I know they don't know who it is they're going up against, but research should tell them that Escape are probably the culprits on their territory. So I really wish Nexus had come in with a little Băieți, haideți să dăm niște like-uri pe YouTube. Avem numai 5 like-uri, dar să uit 17 oameni pe stream. Da să organizăm câte un like acolo frumos. Bam! Давай, добив. Faci Ой, Clash. молодец. Nu. A 3 echipe s-o păsăsit. SBG. Da, da, da. Da. Ну, бля, 2 kill-uri au făcut, de-am хуй с ним. Am spus Escape tot îl plătesc. PG rămân cu vreo 4 kill-uri. Ori 3. Băi, pizdeț și zonă, ебать, și Baby încă au de trecut podul. Dar Rush unde-s? Rush-ul sub Baby, походу, în stânga. În centru? Nu. Stânga de ruine. Dacă nu mă greșesc, parcă așa am văzut. Dar straniu că nu suntem să joace așa târziu după zona asta. SBG-ul? Вообще echipele. Eu mă gândesc că lor вообще li pохуй. Aici e important să intri prost în top 16 din 24 de echipe. Și în final вообще cred că și jocul diferit. Not specifically against Escape Esports. I'm gonna make a general predictive Escape Leo. during this situation. Remember, Leo Esports.
Leo. Și este. Băi, eu nu înțeleg, real, eu nu știu și să echip, eu prima dată văd echipele astea. Eu tot. Ia uite ce drifturi. Îi stai vaci la PMPL. Cu mașina pe sanoc, el nu nimerit podul, nici un pod nu l-a nimerit, nici unul măcar. Știi de câte ori a murit din jurnalul vaci cu mașina? De tete. Și главное, că numai pe sanoc, strogo pe sanoc. Ia uite frumușei. Dau unii Rolkis. A, Rolkis nu joacă, Rolkis e coach, реально. La Ah. Hawaii ești? Aha. Huawei. Come on, you're not gonna try and pronounce the second part of that. Eu nu știu, n-am văzut că e capitan. Dar el e Cu coach. C asta e coach, brat. You started. Nu, că n-am văzut că, am văzut imediat că e scris captain. Calling Team Alpi just team, you know? S-au proibit așa, eu cred că. Big Pentru că am Baby văzut Win. într-un canal de o Râba News Uite, și și eu ceva. joc pe acolo. Da, băieți, este primul meci. Apropo, distribuiți live-ul ăsta pe всякие grupuri. Lasă între mai mulți pațani să vadă cum se joacă. Cum se joacă, blядь. Nu, nu la Liga Moldovei, da? E ca la PMSL. Ia uite-l pe la cum și din centrul zonei frumușel. Unde baby, brat? Sus trebuie să fie, pe idee. Ești în afara zonei? Sus uneori, da. Cum, dar pe era în zonă, Denis oricine era acolo. Eu luat zonă, da. Și uneori sus pe hodul. Пиздец, Корненко a murit, da. Breaking Team tot joacă și, bля. Da. Câte meciuri sunt? Câte meciuri sunt, brat? 6. 3 zile, 6 meciuri. Da, eu tot 6 meciuri știu. Ori 12. Nu, 6. 6 Andrei. azi, 6 mâine. Oi, eu nu înțeleg și caut echipele astea la PMSL, au de Team Alpi, au de Eu nu știu, вообще, nu Au de înțeleg. Escape, au de Eu nu înțeleg și- 337. Nu înțeleg ele și mai uite omul ăia, ca concret. Реально, știi, și am câteva echipe bune. Este în Spirit, SBG și caută pe aici. Nu înțeleg. Bля, sunt numai câteva echipe bune și în rest parcă te uiți la Turic, la finala la Turic, știi, la Calambur. 3 echipe adecvate și Leo, cine вообще să ieși? Aca, Marin, uite-l pe Просто vine Marin la lucru, s-a așezat cu el și joacă. Marin și cu Andrei. Ocean, Igor a Escape, zis că parcă e finala la PMC. пиздец, bă. Реально, bă. Map, Страшник, Alp, страшник. VR. În ce s-a Name- transformat PMPL-ul? Asta e pizdeț, eu nu pot să cred că așa ceva. Păi, dar vezi că sunt calificări, dar oricum calificările deja, că dacă le compar cu în trecut calificările echipele erau pizdeș și bune. Da, nu asta, Da, вообще. da. Eu nu înțeleg să mă uit eu, mă, вообще, eu serios. Astica e în STK, da, Astica e în shoot kill. Dar Igor nu vrea să intre la noi în Discord? Dar nu știu, Igor, vrei să intri la noi în Discord să comentezi cu noi? Ah, Ori tot numai cu privit, tot numai cu... Da. cu vizionat. Astic. STK cu Spirit. Și Berung pe deal am așa să подсосясcă. Если ж так, хорошо. Ешь де лайкuri acolo. Da, Bля, tapă. știi ce trebuie să fac? Trebuie să dau mai sus. Ia uite ce se întâmplă aici. Baban face push. Opa. Dar Rașu sunt doi acolo sau? Nu știu. Da, nu știu, Ah, sunt minus stupid, unu. că e banski. Nu, câștigă băieții aici. 2v1 au rămas. Nu, uite că sunt 3 rush, может mai vin de la split încă 2 playeri, gata. Sunt departe, uite unde sunt. Unde Strict nu și văd. mori. Mai în Ah, dreapta. văd.
Ага. Ой, бля, еще Да, хаешка фаст-клач, трехочковая. фаст-клач. Ой, бля. Фаст-клач. Да. 1v1 Рамас гад. Фаст-клач. Сметана, зачем фаш-клач? Да. Винни-стрик, тойте, винни-стрик, где мы пигара пропи. Ребята, бейби, бай-бай. Да ща шагрел, бля, нон-салек. Так, сэр, Тимутри машина. без пшезы. Ну, йоди бейбизик. Так, наверное, что ему не равиш, вообще. Ну же вообще не видим даже. Я раду по зону. На. Бля. The jump shot on the doorway says goodbye, big baby. Back to the lobby, back to the prow. Лок 30 пешкон килл. Бэй, кумаша, бэй. Патру ведой просто. Да, какие Кипсон прима группы? Состай кари прима группы. Вот екипи прима, оптима до, оптима 3. Тотал какие Кипсон? Тоже патру. Тоже патрон. Сам так... Ти опт фикари групп. Да кан лобби с 6. Андрон Рома. Концелек говорил с Саудом Шинину трещ. Предиктор. Брейс Да, вашим да. предиктор. Шинину трещ. Щенину треща. Да. Хайсен шепимку екипі лідяного неймкарі, ніж йону ліштів. Зачем высадку в море? Он патрон тут. Амуя? Аму, кяра момент. Я дездам урмаляк. Щі, А бля. он вине покатка здейк, ну интересно же. Ну, а може. Стай. Лаліва єштель в то висадка. Салатима ви. Лаешь так, ну мастю. Латымы вы. Шути уйти ластку мол высадишь ты. Ебать. Я ебу нахуй, ищи заклач. Хорош. Ебать, раш опт киллер дямал. Спирит Рамасон соло. 34 зашепте соло. Спирит соло? Да сейчас он там платит. Та піж собатутку ось така, коло Шенкберу я рав підял. По-любому пацасі. Да, стака море? Ну, ось така ось антрі. До я рав кішарі шону нокпарк. Он сам на кастах кущигат. Файту. Кретка. Збедживаешь. Ай. Приму меч, санок і ден калзир. Да, санок і дефолт. Бей, у манір ді данеймлес. Вообще, но вот не шум файт, потому не шо на атрибуции, не шо экипа, что и просто чентру зоне, шкат, чил. Да, На на чиле, фишка на лучше. расслабоне. Так, ну він не мілатин, ще сімей фаш. Шпацани жак и тим спик русскую и английс, типа комбинат, целяешь? Это интересно, бля. Та Коло інтересно. водой 3 греск русы, шо на англизиш. Походу кумла брутфорс, что и примели лор турней, десь у Арабии, не кипа, кончикал. Шо русиш, Да. англизиш. Что чебрей, он уграя русско, ну что англизаш, щал алтра душе. Раш тима проход. Давай допомей чисто фашим предиктор. Щенину скалифик. Раш тімну скаліть. Ну, язык скалифик. Бля, нормальный жок, пацан. Шудмориш, Фінал стрип. скаліть. Ден черечкарі более-менее штім, критика, ну скаліть БР. БР, Алп. Да, Алп. Бейб. Слабот. Критика Бэйби Бейбі. хз, бля, веска еще... А, Шфурер Нарик. Бэуши Бэйби катарял шанс. Да, блядь. Фордош Бейбі не комп, ну после компар, как бы. Щи не за компар. Бейбі. Ти це лиш Інтересніше компар, ну поц, потому что Бейбіс Бейбі. Її скобки лажен, знаєш, Бейбіс. Форер Бест, я кто толк не вел. Щи не вел. Слащал аж не вел, брат. Ну, сласилось, не вел, наверное. Ты хз, ну что, не Бэйби, испарила ну. аж не вел, а модовой экипе. После градиниц, потому что... Бля, градиница интриденший тикток на самом деле. И Рустем спик фолловить с Патру Руш.
The two French teams Шумый went Рус? head-to-head down at the Да. south side there. Very, very close, but I do think SBG got the hang of that. Yeah, they Жузо. go next Жузо in este North aniu South. scris 3 eliminations, though. după Жузо. PMPL, Very короче. nice for them, but the Dacă nameless nu știu vreo echipă să-i looking on recomand sau Ela să le iau, te- короче. might just Și have a ziceam, pretty bля, good nu știu, certainty grăiești cu The Nameless și ea că au grăit. That's exactly what Vezi ea că Juzo in The Nameless. Eu l-am... Bля, nu l-a recomandat, că nu poți zici că l-a recomandat. Просто i-am zis să încerci să-i scrii lui Ultila și nu mai era acolo. Și prikine ei sub slotul ăsta puteam să jucăm. Sub slotul ăsta puteți și legendara zborne. Au găsit și selecătăi. Lui pofui. El a intrat în zonă. If they sniff any kind of opportunity, so by no means do TNL have this engagement absolutely wrapped up. If anything, they've Eu cred că Boban nu trece și BR nu trece și Alp nu trece. De cum Mad Bulls nu-i pe aici? little bit of a Mad Bulls mistake in nu. Bля, my dar pe eyes. Mad Bulls se joacă în Oh, absolutely. Central Asia. CSA, regiunea CSA. Thinking they were gonna hole up and come over Nu cred the că cine crest of topeș. that hill rather Nu than cred că... around it, but, STK just gone right away around. Eu cred că ignored nu them știu. completely, and now have Eu to cred keep că- it. It's put TNL in a precarious position, 'cause you also Nameless, have nameless. Rush coming up behind you TNL there. sau- I mean, at least, sau SBG Rush is pot trying to do tot au something șanse. there, but Discrim is not gonna move a muscle. He should now, though. Ouchie, that zone bound to hurt, but yeah, Shum trying to get some momentum going Хотя- for his team as Rush now moves in. Bля, Este șpiraș, tot. Da, asta am vrut să zic. Numai Stăcau n-au șans. Nu știu, îmi se pare că Stăcau moș primii veletesc. Nu, Qatarii sunt cea mai bună zonă, asta cam. No. Am vedere, nu după landșaft, dar după... Da, moș S-a aproape TNL-ul ăsta. Ba, opa. Opa. Eu mă știu să închide pe TNL și poți câștigi jocul. Da, dacă închide pe TNL, au șans. Ебать, bună haieșca de la striker. Ой, бля. Ластовый, да? Походу. Да. Ну. Да? А, ходи скрима, дай. Ебать, eliminați. Deci pe SBG. Bля, dar așa de dolgă e că reane, TNL-ul a stat așa măia strâns în casă prea mult, știi? Și de-amul când zona aproape să-i preseze, atunci au ieșit. Na, minus SBG. Adică ultima rămas. Просто rush top 1, gata. Nice, nice. Kespo. Și-a rămas 3v1, Kespo. Strict, bam, minus. Oi, haru. Oi, haru. Noroc, Redva, noroc. Câte echipe trec mai departe? 16 din 24. Și n-au pus nici o muzică nică la PMSL-ul ăsta. Doamne ferește, mă, ne rușine. Băi, Oh my goodness! Oh my goodness. Oh! They're strict! Oh ma! Strict, what are you doing, Strict? Massive congrats going over there. A big game to start off the weekend. Big game. Так, мне не интересant cum se vede în timpul meciului, da? Că nu încurși la... Still got to be aware of that because it's towards the top of the hill. You could have SPG down the south Trebuie side, încă mai take sus. pot shots in their direction if they sniff Suka. any kind of opportunity. So, by no means do TNL Ia, have mă. this engagement absolutely wrapped up. If anything, they've given STK Am o leacă de delay, the короче, в opportunity to move into the 15 circle, secunde, to stay 20. around Da, them. și să Stream. Little bit of a mistake in my eyes. from the Короче, Nameless. нормал. Poți să o dau вообще încă o leacă mai în stânga, huinea asta, că să ne deranjez. Și gata. Gata, bun. Rush prahod la PMSL în Polonia garantat. Ei, hai, nici chiar așa? Da, în final cred că au prahod, da. În final au prahod, dar mai departe n-au prahod. О, Cred. результатele, кстати, le avem. 21 de puncte Rush, 19 puncte SBG. Кстати, SBG-ul вообще normal очка 13 killer локу 2. Asta ca 13 killer, The Nameless. Oi, 13
пункте, The Nameless Opt, Mabitex вообще не ебущий не слышишь. Короче, да с facem predict. Cine nu Big se Baby. califică. Kстати, жестко jucat. Da. Cred că Ce zapadeu, блядь, Ban, a fost. Baban, cred că nu trebuie și mai departe. Бля, ебать, tu parcai ceva cu dâșii, конечно. Nu, так nu cred că trec babanii ăștia mai departe, nu știu. Ладно, ok. BR-ul cred că nu trec. Eu o să-mi păstrez Speranța. speranța, da, că toate echipele românești să califice în finală. Mai ales Noi- că mă noi- înțeleg noi- normal și cu FRB-ul și cu Baby mă înțeleg bine. Și n-am nicio treabă. Все, Raș, azi nu mai fac PTS. Bă, eu zic că ca să fac, bă, Raș. Și... Strict Eu zic на că job Babana aruncat ouri. fac pe PTS. Ладно, глума и глума. Апreciem și glumele lui Babanul, Stas azi. baban. Привет, Каролина, привет. Привет, Каролина, привет. Привет, Каролина, привет. Дела Стас. Короче, да сведем эти экипele, da? Давай, Spunea сейчас. că sunt 24 de echipe, dintre care 16 se califică, da? 8 Ага. vâlitesc. Opt Avem se așa, ducă. grupa A, Big Baby, Escape, Esports, Next Gen, Nexus, SBG, Team Spirit, The Mind Weapon, asta e Team W așa, și The Nameless. Cine crezi că din grupa asta n-a să califice? Baban, Bun, Baby. Breaking. No, Breaking e în altă grupă, muș. А, Escape. да ну, Есть. ну dicta așa că eu nu ți-am minte. Короче, да, eu ți-ai streamat am o fotcă pe Telegram. Ай. Și... Так, unde ești? Здорово, Eclipse. Все, ți-am trimis-o. Esc, eu avea să joc cu ei. Grupa. Dar și n-ai jucat cu Esc. Baby nu se califică, Escape nu se califică. Din grupa A. Baby, Давай, din Escape grupa. Baby, Escape și Mind Weapon. și Mind Weapon. Dar Next Gen ai ăștia? Știi next gen ăștia? Ei, nu știu. Câte puncte au Dacă- făcut deci trecut? 1, 2, 3, 4. 4 Șeсть echipe. punctov făcut. Din grupa B deodată spun. Вообще spun toate 8 care nu se califică. Uite, ai Baby 1, Escape 2, Next Gen 3, Mind Weapon 4, Breaking Team 5. 5. Leo, понятно, 6. Stai. Leo, da, 6. Oceans on Fire 7. Хотя stai, în Oceans joacă așa la Akasha, da? Da. Dar ei au contest постоянно pe... Nu da, 7. Și dăm... Хотя nu știu, și e greu de zis, pentru că noi nu știm spoturile normal, știi? Enigma ori... Бля, есть сейчас Epsilon. прям вот экипы, которые еле вообще на шансы, да, еле просто Это- случайно поскалившим в финале. Are cum. Nu cred. Că puteți care nu știi și prima dată îi vezi și вообще ești vahui că îi vezi aici, dacă Ладно. puteți eu puteți. Eu zic, короче, așa. Escape să vâlitească. The Mind Weapon. Până când două din grupa A, da? Pe urmă 13-37. Leo. Leo? Leo. Din ce să vâlitească Epsilon. Enigma și Sigma. Pizdeța ăștia, parcă s-au dogovorit. Enigma și Sigma. Crezi că Sigma nas califici? Dar cine Sigma? Eu nici nu știu cine e. Și roster. Wait, Madness, Latte. Ah, Și ea calific. Scalifică, da. Eu nu știam вообще ce roster au. Și câte am zis eu вообще? Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 am zis. Nu, bля, iacă este, короче. Încă o dată. Epsilon, Enigma, Epsilon. da, bă, Epsilon, Axie, RK. Da, dar nu înțeleg și cată Epsilon de atașmarit, înțelegi? Cine să ăștia вообще? Da, Și roster au. Nu știu. Habar nu. Так, Epsilon, Enigma, Breaking, Leo, 13-37 și
The Mind Weapon, Next Gen și Escape. Короче, până când este. Eu totuși sper că echipele românești tăi trebuie să califice. Noi tot sperăm la asta, dar să fim realiști. Baba nu se califică. Să fim realiști. Da, să fim realiști. Baba nu se califică. Bun. Vedem. Mai sunt încă 2 zile. Dar care încă două? Nexus? Și care? Aha, fără... Da. E că ăștia se califică. Că Da, ăștia și sunt serioși. primul meci. Da. Kesposlav pur și simplu are ceva cu Baby, cred că nu știu de asta. Da. Am, dar să fim serioși, băieți, băi. Fim serioși, mai băieți, mai. Hai, fim serioși. Fim serioși, că trebuie să fim serioși. Și băieți, și mai spuneți, am mai scris ceva pe chat acolo, mai activ aleacă, vă rog frumos. N-am făcut live pe YouTube de un an de zile și nu scrie nimeni. Îi vezi mâine pe Baby cu highlights, doar cu Kespo sau cu mine. Da, blea. Mi se pare că ei nu ne-au dat knock în viața lor, dar nu cu highlight pe mine. Welcome back to the PUBG Mobile EMEA qualifiers for the EU region. Once again, I'm appearing with the one and only Neptura. We have had... Ладно, да să închidem aleacă pe pațanaj. Tax, următorul meci și-l avem, dar straniu, blядь, cu început cu Sanoku, bля, care реально пиздец, nu Am înțeleg. părul a început cu Sanoku, poходу. Nu, PMSL a fost cu Erangel primul meci. Eu țin minte asta. Eu încă în De highlight unde? am acolo. Ai Momentul jucat, primul da? meci. Urăde. A? Ai jucat, zic? Unde? Pe împărul trecut. Primul meci. Da, și normal. Da, Eu da, toate Erangel. meciurile am jucat. Eu atunci Eu am n-am dat jucat prost, eu înțelegi? atunci am dat 1v3 la SBG prost, de asta țin minte. Eu, dar de moldoveni nu s-a calificat nimeni. N-a jucat nimeni. Ca să se califice. Da, N-a în jucat, moldoveni n-a jucat nimeni. Nici și la erau- turneile third party, nici Da, slot third party n-aveau. acolo. Da. S-a avut. Stas Baby și... Nu, Stas în Baby nu o să duci. Eu spun de joacă, mă întreabă la Lea. Kespo joacă la balalaică până când. Până Kespo când mă joacă joc. CS până când. Până când mă joc CS, da. Noi cu Kespo nici cam CS, noi n-avem treabă până când. Doi moldoveni joacă pe PMSL ăsta. Da, 2 moldoveni avem care joacă pe PMSL până când unul nu mai e înscris. Dar încă nu joacă, nu știu, vedem mâine. Și încă unul e Redox care joacă pentru Nexus. A jucat cu Adiac, 10 puncte nu le-au ajuns, vrode. A, la turneile astea third party? Să-i văzut pe Jos, ăștia aici, da, вообще, da, eu 10 cred puncte, că turban, походу, вообще. Da, deși Redox cine? Igor e la Forer Bidar în roster. Da, Igor. Și-ai văzut pe Codiac aveți turbe așa, dar ce? A, eu să mă fac bolnav de cap. N-are să se încadreze așa ceva la mine în cap, înțelegi? Că ei joacă și tu nu. Îi joacă așa ceva. Nu e posibil. Nu, blea, dacă să luăm așa, tipa oricine care au avut niște lei putea să joace pe măsălul ăsta, prechini, pentru că sloturile real puteai să le găsești. Hai că tare. Ai văzut că senatorul joacă și azi? Senator? Dar de unde ar cumpăra slot? Da, pe el și... Ei, da, eu cu live-uri de cele lui X-Suite câte 1000 pe zi. E clar. Cât e acolo? Eu- Câte $1 la fiecare? El la PNVI poate să ajungă cu... medica și lui. Fan baza lui. Da. more heavily Дай здорово, than не they. так. You don't have a 30-minute Ну, break. щоб та доля м'яч At брат. times, І it can be Рангел. good for teams because it gives them А Шаребня? more time to Мгм. discuss what went wrong or what went right. Да ще, ну і However, for кваліфікарли me, for când what le is jucat din natural, Istanbul tot răbdeau fost start. normal competitive format, you have 6 games in a row. To me, this Nu mai is țin best, so minte. we're gonna have the same Dar cred că și Repti... A, de dar cam e de clar. pres la așa eu. on a Ai și Repti pentru că e live. Da, Nu și joacă... n-au timp de reclame, de highlight-uri să facă, știi? Da.
Mai pe apel pentru că pun reclamă una alta și de atât câte un Apa asta. jumătate de oră. Ia că la Baban, îl vezi? Îl văd. Vară! И și-a schimbat spotul, короче, nu mai sar lipovka. Da și sargadca? Nu știu. O zic că Iana și la mie Faci joacă mi-a pe... puneli, ăsta e Igor, ca să înțelegi. Hai Nexus. Hai Nexus, Hai da să vedem. Hai Nexus, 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 чемпион. Кто не верит, тот Гандон. осуждаю. A, e Primorsk se duc pațani. Primorsk? Este e a doilea spot al lor. Ебать зона, dacă o fute la Navarepcă, eu охуiesc. Project, știi cum. Yo, contest. Ok, let's go. Și fac Let's do this. pateriță ăștia aici, e ca la muriță. Două echipe de pateriuși, slab și aici. Ăștia au de amadori contest, da? Escape, oricum. Da, da, da. Două contesturile pe două hărți. Долбоёшь. E serios, s-o pregătit serios pentru turneu. Au, fut minusul. Nu, e și serios pregătire. Ia iebu. Nu înțeleg și două echipe care nimeni nu știe de dânsele, de jucătorii ăștia tot așa nimeni nu știe, și sar, blядь, bootcamp, blocuri, apartamentele astea de la școală. Au niște spoturi, blядь, pizdeț, zici că e old boy aici, știi? Уверенный. Dar n-are importanță și lutez, dar principalul că parcă nu a analizat, parcă nu și-a pregătit, că eu zic, nu poți să ai... Da, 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 n-au... Nu poți să ai două contesturi de grei trei și asta e și za brед este вообще. Пиздец, что пса фака пикрышишь? Zici că joacă public, nahui. Uite, nimeni nu dă check la ușă. Asta e pizdeț, вообще. Că dar așa este normal. Uite unul din la corturi acolo sus. Haha. Да cover pe крыш? Da, nu cred ca să ieși judic ceva вообще. Da, ăștia вообще... Uite, o haieșcă. Nu, хуйня. Leva И стокер пиздос în primul meci. Chiar place. Îmi place, bă, îmi place. Este s-o dat așa în sus, parcă... Oh, what the fuck? Da, s-a spalit așa la din stânga. Asta... Ce za pricol a fost? Eu nici n-am înțeles. Au aruncat un flash of push splash. Ca IQ-șnici. Au ce ăsta. Ia uite-l. Îl sădești? Ei, da, păi cum? Și în fiecare zi Paștele. Uite să, Și ăsta nostru n-are treabă cu văsadit. De la public, pe la ouri mai este. Esc вообще, nu aici săreau debili. Ești debil. Blade Next Gen e român. Joacă cu francezi. Vreo prin Franța. E limba, I don't know. Bля, eu nu înțeleg și caută echipele astea la PMSL. Asta reală e pizdeță, eu nu știu. Cine este? În general, mie ne se pare că asta e ruină la cariera de competitiv la tare mulți playeri. Da, și ăștia nu noi suntem, dacă ceva noi, la noi tot e bine. Noi ne-am reprofilat foarte rapid în CS. Noi e cam mâine jucăm. Azi jucăm CS, global. Da. 4 zile ca să încep turicurile în CS. Ce am în CS? Прям în două în CS. Dacă nu câștigăm cu AIM, câștigăm cu tacticile, как бы, din papcă. Реально. Cu Mai suport, facem un pic, mai un alt. cover, mai facem scout. Sinergia este glавna. Mai arunci un smoke, mai... Брат, eu dau flash. Asta s-a râs. Da, bля. Da, la Vazovski este. Ieri juca, короче, Customs la Tofix și azi joacă pe MSL. Cine? Vazovski, actor, pin. Și se ăștia, вообще. Vazovski, Vazovski. Și реально a jucat la Tofix? Ei? Vorbesc și eu, dar... Bred.
actually just tried to pronounce that guy's name, even though I don't know. Da, brate, trebuie să meargă, ești să-l descarc, că jucăm serios, noi și ia bal cât skin-uri avem. Mag, da, trebuie să meargă. Noi și suntem în plus cu skin-uri, короче. Luber, i-am dat 1v2. Nihuia себе. Unde? E joșchi, brat. Cine, unde, care? Froze. Unde? E că... Luber a dat 1v2. E, da, как бы... Da. Жестко треба. Дau la dâns cum scade efectul ăsta. Frumușel. Hobby. Работа hobby. Știi meme ăsta? Nu știi, da? Nu costă bani, nu, CS-ul nu costă bani. Nu costă bani, costă premium bani, dar как бы poți nu ți-l cumperi. Ai pentru ce. Da. Noi Ne jucăm fără. ieri bani. Noi l-am cumpărat, dar avem banner, cum și putem să jucăm fără. Ne mai jucăm și noi, mai intrăm pe la Cyber Shock, știi cum acolo. Avem noi, короче. Киберспорт jucăm până Avem noi șasurile, как бы noastre. Ia la dâns, 4 într-un papici! 4 într-un papici, ia ебу! Ce za pizdeț! Asta am răspuns și eu, băi, zic, pizdeț cum s-au pus 4 într-un papice, ia iebu. Și главное că în prima zonă, știi, unde poți să joci split. Gata, nu! Spune așa ceva, te rog, te rog! Eu turbez, eu nu mai pot! Ui la dânsul, măi! Suca. O mașină la 4, da, brat? O mașină la 4. Un bani! Da, iebu, câte mașini au în casa asta și stăteau 4 într-un papici. Oi, n-am Așa puteri. e că s-a pornit ai, parcă ne-au auzit. Îți duci în trio. E smut în partea cealaltă. Ia la Lăsa dâns. mașina afară, pogui. Eu nu înțeleg. Ой, бля. А вот как высадишь. Я вообще высадка серьезно, пушка сингл. Na, că vin. А мне он еще будет сам пушти по машине сингл. То знаешь, сама сингл, сам пушишь, высадишь. Ты стоит пиздец. Da, bă, da, n-ai ce zice, bă, aici, bă. Ia la dânsul, Vazovski, slutează. De seara are custom și la toți. El nu știe pentru ce s-a fotografiat, el nu știe ne-a intrat, ce-a făcut, ce joacă la mu, el nu Да, înțelege. кстати, да, тут скотчили, ладно, шоу плеер, așa? El crede că este rumă, mă. Tipa, prost Я rost rum. джокал Рум в лаучевер, брат. Rum cu anticit, короче. Рум лаучевер, Жак. Ой-ой-ой. Ну да, и nu mai trec pod. Bărul nu trec pod, gata. Până Ei acolo nu le-a trec fost. pe măselul, ei nu cu podul nu trec. Asta e partea a doua. Asta e de... Două Ia la carte, Spirit. corect, Igor. Spirit tot. Steu. Serios acolo. A, uite, mori. Eu luat în top 1-lor li pохуй, ca challenge de-am. Eu înțeles, eu... L-a Eu văsădit înțeles și cum trebuie să joci, da, l-am văsădit. e jos ceva cu ăsta, s-a învățat a juca cât nu. Tu te-ai învățat joci casă. Cât eu m-am învățat a juca că ăsta, ăștia s-au făcut kibersfărțurile. Ia uite, asta ca huiacă cu un kill pe next gen. A, uite, două kill-uri. Revin într-o secundă și... Chiar o secundă. secundă. А, дой, мне с этой машины. Ебать, сейчас делоу, просто высадка моя, ламадой trebuie. Altul câștigat GG EU. Ei, da, nu mai este, nu cred. E prima dată вообще eu văd echipa asta. O, Inguș, eu lichit o palmă, zic, ce zi pânce, bля. Scoală. Scoală. Astic вообще și cat acolo în full open. Ебать, лоб высадит, конечно. Știi și straniu, bля, e ca la ăsta ca, unde e abaldui? Deși s-a dus în Dagestan, tipa, deși, nu, deși a ieșit din ăsta ca.
Опа, baby минус 1. Esc. Блядь, chiar de la Esc să-mi bai eu pula, chiar nu puteți să-i bateți pe Esc. Și încă și Esc e un solo. Un solo și l-a bătut pe cine? Pe Baban. Yeah, I don't know if that's a lack of Și asta e treabă, mai băieți. or just kind of, hey, look, we're gonna commit to this. Trebuie big pușat deodată, mai ales că e solo. Team Spirit with a 2-2 split. Inguș nu era în classic outside of team. Milton Era, and dar de mult. They have la a bit of a PMPL. stronghold of MAB. One team I'm worried about is BR Ce câștigat, a down jucat. the south side of this map. They're still Bля, nu ți minte dacă a jucat. Știu că a jucat la ESF, походу. Походу, dar nu știu precis. Yeah, but BR either way, they're in a pretty risky spot. Da unde-s baby, вообще? They are indeed, yeah, BR breaking team over here. Unde-s Big Baby? Ești în afara zonei? It's really a bad spot. Oh, but I tell you what this does give. Ебать, ce Ah, zonă ok. bună pentru Nexus, maybe a bă. rotation. I don't know how far they'd actually get with that. Și SBG It's o certainly zonă got bună, higher și chances Tornello o than zonă trying to bună. cross that bridge. Wait. Did you just Mă auzi așa adecvat, Da, șefule? e normal. I might have done. Precis, îmi promiți? Are Uite cum you hunedoara merge, ia la dâns. Vom, În apă. Și, bля, numai unul, короче. Și-o făcut ăștia, ui, rolchis, brat, și învățate. Bosniac, pe cunde. Yes. Bosanac. Bostanac. Why? I Bostanac. take it you're not a fan. Сара Суса, може се ног, да Пиздец, би. конечно, нахуй, No, PMSL ăsta numai, I love botations. numai clouni și Yeah, I know, parcuriști. that's why it's like another botation lover. Реально нема руфер. Damn. Clouni și parcuriști, îți zic, Уля, cu уля sare дыш, în apă, уля altă- дыш ce răzul. Tu vezi? Kenzo on top of the bridge. Tu vezi, vezi? Ia, Așa. Așa e că-i dă nocă, ia uite că i-o da nocă. Din 80 de patroane i-o da nocă. Finds a knock. Ia, eba. Așa la короче, după primul spray, nici nu s-o țină apă, că și să dal băiobii este. El Des nu nu fug. înțelege din pușcă. Des nu fug dins și că parcă... Ia, și spray jos, ia, eba. Kenzo knows they're there. Thankfully for them, runs out of that Пиздец, amp, ей, though, has to пацаны. reload, and that's going to grant them a couple of Mama seconds to 69 get joacă în The out of Weapon dodge. Mine. But that is a shame. You see Băi, the fourth vehicle coming in there. Sincer, That's gonna mie be, să-mi propus să uh, joc în Corect. unele Eu- dintre echipele astea, eu nu intram să joc. Eu zic serios, serios, mă fac de ușile a doua. unsure după if Sanoc they can eu guarantee vreau să mă defense, să and dorm, they tare don't mi know era where to somn, turn. știi? Și după episoadele astea interesante Ia de... treci băr. Oh, Da, Fătu da, kill. fut. Vazovski cu vaza. Pe episodul ăla cu Papiciu, m-am trezit, Te-ai nu știu. trezit, l-ați să fac interesat. Unii somn de... Ăla este și Ia, fuge, și ce? rotații profesionale fac pațanii, pizdeț. Dar nu o Nu luat pe știu. drum, короче, o luat-o pe de-a drept, pe nălgăș. Nu știu, n-aș analiza aici. E bred. Nicely pushed. Вообще, Aldi Kitsun, nu zvahui nici lobby joc. They got away with that. Nu, e într-atât zvahui că ședem prost într-o casă și au 0 kill-uri. Tu gândești cât tare e sisteme, că este pizde. Eu nu înțeleg cu ce să... Cu ce nu s-o legat ei, вообще. Băi, dar și ăla care 80 patroni au pușcate, reально, băi, 70, cât 72 de patroni au pușcat, mai avem, mai Au avem, magazin. dar mai avem 7 sau 8 patroni. E, și ele erau așa. Super. Ala baby. Daraș joacă la... Deci fac baby. To rush past Rush, not rush onto them, but I don't think it's gonna matter. They're gonna have to. Nu, e că așa rotație disperat, nu trăiești nicăieri. Right behind them, it's Leo and then Вообще next gen. nicăieri. Nu, gata, până aici au fost. Big baby gonna be looking to get the better rush, but no strict is going to finish off Big Baby. Another early defeat Pizdeț. going to the hands of Parcă Big nu Baby. joacă Leo weren't ei, really parcă, able to nu take știu, parcă advantage stem of să the joacă. round, just a dip in the road. Păi zic, So e disperată really rotația asta, nu știu cum. get Dar înțeleg și joacă așa timinguri târzii, dar tipa reально foarte târzii. Când eu când jucam în Baby, parcă jucam centru mai mult, dacă țin eu minte, normal. Lasă, brat, că îl trebuie încă vreo 8 meciuri din călzire și cred că ies. Kesp am văpărat pe MSL. Da, eu... Da. E cam eu joc. Curaj. Ori nu, cu Spirit. Oh yeah, Spirit e treabă serioasă. Ой, бля, și da bivești în pește de oraș.
Світлана, от фінішують 6 штук около здову ноку, доу фінішують. 6 штук около здову фіні. А, ну хотя... А, да, їх Да штук. и слева щи. А, ну хотя зона ласт, ладно. Зона він. Мері машин, мерч ваш челік. Да, минус доля меч пинтру бейби. Моя Да унка что ж защи ты? мечер, кстати. Я вел 3 машин, сидел патрон трумпа, пешком проебить машины. Достай, ну си, я ще яровался. Хорошо, кстати. Ярав Оушена ще, кстати, у патрон трумпа, пиши вообще умурили. Ще ротації факеш для левого пилинга Мильта. И нормал ротация, да. Да, пряпра Мильта, пиздец, около 16 спирита нормал и высаде птец. И пинт премик, это как... И рэпинт у Алавис, такой премик Алавис. Спосла Пампела вещи, бо, накла Пампела вещи вращай за ждами наша зона. Ебать, Беру, щи за хуйня и фак. Пиздец. Ай, Вазовский. Ну и Вазовский, походу, гад. Походу, Слава, скрип. Сосла румка таман, вообще поруму, что моя солока. Да, да. Пикса шензис шью. Да ладно. Я дожду по зону. Я плейсмент, пацан. Ну, я вас Мадуки. Мадуки. SPG in the elimination feed once again. They're up to 3. Looking for more. Next gen Shinra takes Бля, уткела центрин зона. enough damage to go down. Gonna be finished. Да, ла центрин Інтер зона. на ЛГшка ще для маржної зони. That elimination taken away is Близнецы влезть. Bezovsky. I think I said it right. Looks to move into the edge of the circle. Breaking team down to 2 and Ще центреру пісуня тут ладеш. their games if they're Потому что я Менкис. Я Стану стрелил. ладно. around and make it into the top Що? 16. Заказ для стрім, ну і для мене. Да ще раз, коли я Менкис сунуть розстрім. У тебе контракт на зоні ста. А, да. О, інтрат. Ну, морит. На Кимі first grenade elimination. Все, минус ТНЛ. Локу 2 спіч. ТНЛ, так, ну хотя ну и крепко трек, можешь сказать. Трек? Да, Юг трек. трек, їжак по-любому, мідлорді, похуй. Фак, просто констант ктива пункт, що фінал ажонг. Win Nexus. No, у нас Nexus. Підіална спаті? Некусу критик сон центру зони. Anything's possible at this point. You got a lot of teams looking at each other, a lot of angles to be taken, and maybe they'll find a gap through some fights, but I don't like their odds. 11 teams left, 28 players. О, Лео, Shots шмеем in пушка. Leo. Серйоз? Outside in the circle, time is ticking. The blue zone about to start closing in. It's the best they can hope for. Інтересант, що ваш Вазовський має сіл якого? Wrapped around them. Порядок софоктон кіла коло 3 зашепт. The mind weapon, even SPG as well, though they have to move in themselves, wrapping around on the Бля, ну і like вот Нексус. scaling down on the south. Іспідяла антенна, матінка, ну? Southeastern edge of the circle. Team Бам, Spirit мінус И вот аурон. сколько gets inside и the сумпар vehicles. пище моя пропи демилта Єбать, пауэр. спіріт Удісу дус. It's do or Охуєнна die зона. inside the vehicles, and they И manage с to моя get пропи away демилта with it. пауэр. Корно. Партище. They do. I'm not so sure if Nexus is going Параллел the Spirit рестей, to be критик. honest. I'm quite Мене surprised приколу. they've not taken more control of that little coast area than they have. They're still playing the edge of the zone. They're only now just starting to come in, but Spirit Клар, and короче. at least not trying, but Team Spirit most definitely are already there. Yeah, Та, I don't може, disagree. брат. I would say that По ним Nexus лайву also bring напой. it back, understanding that team could wrap around behind Ну them. і чого та Рамаса говорим? You make a very valuable point. A shoot to kill, a sticks. Що може терміна меч? Onto player, and that's, again, you confirm it, you get another point for your side. You're on this western edge of the circle. By the way, breaking team, the last players inside the Oh, water. God. There's still a sliver of water. Я ладно. from Ты that coast Вазовский inside phase 5, so you know what? и When it да talks- умрит Вазовский, when ну? it talks Да, of умрит. desperate times and just trying to survive to get eke Парамас out Алто any над kind of Пинтбер. placement points, he's doing a good job Дрим there. ништяком. Yeah, he's doing a great job. He's keeping to himself. He's not making moves.
And honestly, everybody is too busy with the teams on land to Єврокіло? really worry about him. So Порядок. he's got a bright future if it is a little damp ahead of him. Looking good there. STK continuing their eliminations though, up to 5 coming in here, but looking to potentially get knocked down here. А от SPG ла doing a good job of TMW keeping jest them takom out of bounds, but it looks like they're gonna have a bit of a nade off. Yes, we do. But none are going to hit just there. Кстати, It was quite funny to see аллигатуру Black Weapon and Куалпу. SPG both doing the same thing. The zone is about to push in Este again. echipă cu We're only experiență, down și to da, 9 teams. Alt? cred că Spirit, of da. course, Team E Spirit are judecat down to a duo. We did PM see not STK, but I nu think PSF-ul jucat ei. it was now Clubul până moving jucat, in e că and era el, taking out two știi, of them. serios, Zone, ca though, moves PMPL-ul. away from Team Spirit. El a Nexus jucat gets Și la gănește, eu nu another înțeleg. opportunity to Știi swarm la that găiești. zone, take control of Stream. that area, but are they Da, gonna do normal. it? That is the question, Imperium. Nu, la gănește leac. This chicken dinner is being handed to them on a chicken platter. Bine, 0 It's kill-uri just a și matter în duo. of them grabbing Ce se the întâmplă knife și cu and echipa și fork and digging in Nu știu real. into the very late stages of this game. Team Spirit Deși down te așa-i to distrage. shoot to kill. Cât să Great point si about them fulcă, nu? racking up Unde the e? eliminations Nu-i on văd. 5 already. Și- Ross in the feed, A, te getting să, a bля. knock Ei sunt onto duo? Da, Robo să onto Mike. zic But the tu. revive will oh no! Ебать. Was he trying to Шо? go Улesta, for it? улesta. Și încă cu Oh, așa I echipe, think bля, he și understood za that хуйня. that Molly was being cooked up. Credit where it's due from Faci Kivu, clutch? and Să now gala. the rest of SPG. Un nou coda. Robs goes down. Will it be Oh, traded? nou Ula minus. Looks like we're not gonna be Nou able to see minus a rămas un exactly solnic what din ăsta. happens Oi, din once Team X is in Spirit. the elimination feed. Nu, Escape nu, tot Esports normal. go Îți down, doreai and in the end, SPG Cred că finishes the A rămas Monkey. Solo și They gata. do indeed, but this is a great Și ăsta ca o arsenal вообще Da. охуенно интрата моя din urma lor. Hai. Nu, că Spiritul o să sărădi și o să-l și dăm și pe celicul ăsta. A, dar el face full frăstan, da, pohui. Ăla e un pul. Văd că eu cu Lui mine. pohui. Oh. Hai, brat. Ahuiet. Going through them like a Nu știu, hot nu mai and iese de nice, aici? lovely done from N-am Haisu. cuvinte. Their Mabtek's gonna be going up to 4 eliminations. Băi, He's la mine just la a gănești solo ciota. as well, so he's done fantastic Asta la work dânsul for his că team ești. getting Nu, those asta la extra mine la eliminations, gănești. but he may have to have Nu cred. more work ahead of him. Походу STK tot la gănește maybe leac. looking like they wanted that angle, but I think not. At the end of the day, they decided Da, asta la mine la gănește, de atac eu am For am STK, really kind of rămân în urmă cu controlling live-ul. what's behind them is a very important part of them getting into the top 2, top 3 of this game, utilizing the little dips of this Salut, o slide as live well. cu cine ținem. Very Băi, important. ținem They're cu bunched toate together as a echipele full românești, squad, dar până când while văd că also numai being Nex s-au rămas în spread viață accordingly. They would have heard the shots și sperăm la from un top 1. SPG to the north of them. Dacă tare au ei bună, zona pizdoasă. Nu știu, mi se pare că real Nexus top 1 meciul ăsta. Have a bit of control inside the circle. They are up to 4 eliminations. Da, ori Nexus ori ăsta ca... Nu, cred că Nexus să iei. though continuing to dominate in terms of those eliminations. Another 9 Și SBG poți iei. just from clearing Uite, out Nexus the se întins team frumos one, aí. looking really, really good. Întins. Such an energized team we're seeing on our screens this evening. So, such a nice, not necessarily Вообще, change, but I think towards the end of the 2023 season, we Соберешь saw a инфа. very different team emerge from Я what we're ладно, это seeing инфа. now. So, it is nice to see Слушай. this SPG back on its feet. STK, SBG on the other минус hand, 1. might try to put Ладно, a SBG damper nu on mai e that. top 1. We'll have to see how they go. Da, So mai far, ori ăsta ca ori Nexus. hard to say which one's going to win this. An elimination onto Victor puts SPG down to Da, just a two-man SBG-ul team, and that's cu what I talked individualca about. poate să facă For guys probleme who la shoot to Nexus, kill, oi la watching their ăsta back- ca. backs, making sure they have Pe those Nexus angles covered. Kappa, să iei Halo un top comes 1. in, Oh strikes down, yeah! Striker. Woo! Uite, That's Dorin, gonna uit be la an Dorin, elimination fut nahui point for sразу the în side față of cu Exo. Nexus Gaming. God, I miss saying Uite that cum name. scătă e, bля. God, I missed saying Ca pe Kappa Halo. public It prosta. warms my heart, it warms my soul, you Romanian legends. But now SPG are still in this game. Shoot to kill have been stopped in Dar their știi oare de tracks astic acolo, due ori to nu? Nexus Gaming coming in. Ce-o deschide el presul de smoke. Yes, indeed. Finally, we're Astic seeing вообще не Nexus сносует такое. start to make that control play that I wanted to see them play from, you know, Yo, two Tele. circles ago, really. Chef. Oh, but as Chef, they și isn't proibit going to acolo. allow that to happen, not on his Da. watch. Down goes Сука, Breaking BR, Team. bля. Sixth place and 4 eliminations, not a bad Ți minte, game noi coming avem from contest cu them. dânsul am We avut have în our MEF. top
5, and I tell you what, the Бер, car meta, Волосик. I've loved seeing it Да. so much in the recent few months, and it's being heavily utilized by Nexus here. Ярау жесткий пацанище. Utility going to be very important in this late stage of the game, Oh. right? Because Рау шади жесткий, cât nu mai săriola, la sfârșit săriola început, după asta. Vreau așa de joschi, că câteți dădem disband, nu știi cum. Nu să le iasă el competitiv. Da, da. Dangerous as Nexus move in as a Scădești și nu mai fac nimic. Da, pa o benzină proastă aș le ajungi. Dar normal, doi dău haiești și unul scătă cu mașina și dă infa. Oi, două, gata. Top 1. Oi, haru. Oi, haru. Top killer. Așa e o desятку. Și moi încă 2 killuri fac pe SBG. Iar bam, încă un knock haieșcă. Păi bea, i-o dat rol. I-o dat damage. Brilliant stuff coming in from Nexus. Oh my god, I've not seen this Da, este Nexus meciul la for a Nexus, very 100%, long gata. time. Alp now taking advantage of SPG's position, trying Asta to din grab Alp, pizde ce are another noroc de one garajul and ăsta. succeed. It's just Rob Redox on să-l his ține own. și ceilalți But I trei să think răzberesc you're SBG-ul. right, Imperium, Nexus have to have this one in the bag. It's a 1v1v4. How can you mess this up? Să ne fac o vâsătcă mușlu Redux. Nu, aci coșni. Hit the nail on the head. How can they Îl mess ține things ca pe up? hala, ia uite. Stranger things have happened in the world of PUBG Mobile. I will point that out. Și în Dago 4 across the road Ba. really has nowhere to go. A, de SBG-ul solo a Rob's the rămas. last player for SPG. Da, uite. Zaibis. Nexus 10 Gaming killer, know gata, that top 1. realistically it's a maximum 4v2, Și if blea. not 4v1v1. Lovesc. They move around with the M4. The sprays come Eu nu out. înțeleg, Robs dar gets pentru one ce on cu șede cu four, Sega but în mână? traded instantly by Exo Machina. Very good teamwork. And now Обжектив the в то smokes go висадка лібер. across the road. Що Nexus добіванк. Gaming. They know that this Шфаші game is їздить. this Унізом chicken порнітел. dinner is Я ours. за шкілер тупо. It's spicy, Унізом it's порнітел. marinated the Romanian way. Binny Ba, my friends, just close it out. Ja, Easy Так рознув море, stars. чав. It's a pleasure. That's it. Тупо. Job done. Зече. Door and closes it. And that's 10 the кілоани. Nexus Eu zic Nexus sa моєї топер. Аз. That is beautifully Da, și done apoi by să-i topuri câte urei cu Nexus. I echipele love astea. seeing it so Da, da. much. Oh my goodness. Și ai văzut spokojna, Finally, we spokojna și la see urmă, Nexus bam, step larg, up a to început să play in joace a și gata, și big kill-uri way și as top 1. well. Really nicely done there. Cu Spirit nu știu și cu dânsa, e reально foarte straniu, a doilea meci la rând. Primul meci, bun, au câștigat contest și cam atât. Nexus la scrim. Dar, blea, vezi că primele 3-4 zone le-au jucat tare calm. I don't think in this instance it actually Eu vreau să văd was, și cu... just because it went out of their path far Și cu enough where they stream. had to kind of take Și deși control of merge it. așa. Yes, it went in their general direction. At the end Da, of the day, I băieți, think amoși. a lot more teams actually had control of that circle than they did, and they took it from them. They took it from SPG, they took it from Mabtex, they took it from Team Spirit as Shoot to well. kill. I think it, Yeah. it's them too, exactly. I think if it had been that they had control and then the zone continued to go that way, then yes. But I think the way they played it super late Fair. ended up that they had to take it back. Fair point, fair point. Ce faci, bă, te întreb în peră. Get 20 points in total, 10 Ce faci, bă? eliminations, 10 Dar schimbă leac SPG once again just setările. kind of racking up the points. They could end up qualifying for the Schimbă leac final setările with care just lag 26 stream. games Nu știu de played, ce. with the way Mă duc they're și la o racking up pauză the până points in să începe 26 al treilea meci. Lași for pauză, me, de joci kind of, crezi? Nu, Leo că nu esports reușesc, mă and duc Shoot să to Kill închid have ochii been la... the standout Ei, da, pe teams cum. from the first Să începem two ușă în vreo 5 their minute. willingness to Tu dacă și-a strigă și că eu închid ochii cu căștile pe... yeah, it's Dar tu paying mai off. povestești ceva în timp și dormi, poate. Yeah, absolutely. Pe Love it. poți povestesc, că am fost la LAN în Arabia. I know it's only 2 games, Что but you плохое? know what? We're seeing Yeah. so much character. Da, s-a fost acolo, so вообще, far in să this placă jos. already. It's being a Eu really dacă eram nice, acolo. a nice Da. few games. We're Bля, already seeing nu, who's being din more păcate, dominant, pașaport who's era being a bit expirat. more shy about things, you know, rush team, even though they only got 4 Da. points total. You know, they still survived quite a while. They Dacă had cine a ai lot fost? Yeah. of moves to make, and they made them. So Am fost cu nicely niște done from pațani. them as well. Cum îi cheamă? Team Spirit's a bit surprised down there. Like, No. just 2 Vasea. points though. That's an Ah. odd one. Igor.
Igor moved Karik, well, Kchuk. they rotated it quite well in the early Kchuk. circles, and I thought about the 2-2 split that Kchuk? they moved into midseason, Негр and он they moved какой-то. into the goal А, scoring. Негр, да. Alışıyor, Exactly alışıyor, what да, went да. wrong. There was a Asala. point in the game where they Ага. lost 2 players, Ой, so ще немає I ра. don't wanna kind Он of чувак fully ще speculate, other паркий than they're богатир gonna know ще to kind of має back, ще. they're gonna know Он так Ще. кям within reason what they засканелік did wrong, and they can go продан. back into game three. Походу. This is Нелік the продан? overall standings А. after 2 games. А. А Патреон nu А, mai țin asta minte cine era. folia, mă, din calcea. Oh my god! A Patreon tratul unul de mea, 33 cred că. points. Așa, da, mea. I love it. Asta era Yes, echipa voastră. be on top. Da. Asta la locul 10. Yeah, but look. Da, da, da. Stas, Kchuk, Rush team's Damian 15. Bля, de asta, vezi că dacă jucam, bă, eu, Doing era very alt well treabă. for themselves. era cu I'm not tot gonna altă get too treabă. ahead of myself, though. You know, it is Nu only mai era two locul games, 10, but, era you locul know, 1 we're- acolo. It's looking good so far. Kстати, rezultatele. SBG-ul după a doilea meci este primul loc, Șarașul pe a doilea, STK pe a treilea, Nexu prosta dintr-un meci comeback pe loc 4. Dar SBG-ul până când și mai constantă echipă, dacă să luăm așa. Da, The da. Nameless 10 puncte în 2 meciuri, Alp 12, Mabitex, Next Gen, Definitely Nu este Baby, gen. вообще, Da- băi, nu dar înțeleg și așa straniu joacă. SPG rushed Просто Baby? half un, the un standings punct, so bля, un far, kill Big în Baby 2 meciuri. both on one Ce, point. când ai văzut ei joci pizdos? Do what they can to turn Bля, things joacă around. normal ca tare. Again, we're going kind of Știm back- Spirit, back-to-back bля, pe in locul terms of 17 puncte în 2 Rango, so meciuri. they will be able to evolve more heavily. KBR-ul, Spirit, I bля, think, șo za kind huinea? of being, once again, the big surprise of only Locul on 10 în lumea slot, corect, locul 10 în lumea Ce za huinia? Yeah, it's gonna be an interesting one for sure. Second game, let's go. Ați luat, scriu un celic какой-то. Da, luat. Eu am luat. Și ce? Un celic какой-то scrie în chat că Unde? locul 10 în lume ați luat. Da, da, da. Celicul ăsta. Celicul ăsta, da. Da, pe ăsta, cum îl cheam? Neli. Culiuc, Culiuc. Este Culioc. Neli cu folie? Culioc, Cucioc. Cu... Se joacă Rofal, просто nu-i concurență și le e pohoi. Bля, nu cred că le e pohoi la Nu Spirit. le-i pohoi Mai la ales la nimeni. și organizații eu luat pe dâns și eu nu cred că lor le-i pohoi. Și вообще Bine. trebuie să rupă tot aici. Ghiță Baban mă cheamă. Cum poți joci el la pohă dacă... Bun, s-a căutat cel și prost și s-a murit pe acolo. Dar eu zic și eu că joacă la pohă, dar așa... Joacă de la poziție, stau până în late cu 0 kill-uri și după... Rămân în 2 și după mor вообще. Asta nu e roflul вообще, acolo e panică, acolo e... Nu știu ce se întâmplă. Nene serioră, o zis că e pensia. Не, серьезно, матик. Декол. Zic că Matic de acolo, l-o sunat pe eu Matic și o zic că alo. Zic Bun. de Baby. De Baby joacă Rofal, că nu-i concurență. Asta da, asta de-am... Mai cred. Да, с обсервы joacă pe Roflu, на самом деле. И Qatari știu că trebuie să aibă invite direct la PMSL, la Polonia. Сука. Doi, блядь. Шутнищ s-au găsit aici. Nu să vorbești, n-au pe cine să fac highlights. Mâine să fac. Dar eu o să fac puteți highlights, cred. Cred că n-au șans cele și ăștilalți contra Baby. Baban face treabă. Dă-și mie link să intru. Ia trimite link-ul de la Discord lui Igor. Igor, dar să intri într-un canal acolo în voice, știu și eu să te arunc aici. Și am să dau rol după asta. PUBG Mobile Super League EMEA Qualifier Europe. Bля. Parcă ne uităm la Turic pe SNG la o final. Dar cum se invită aici cele și?
Dar tu ne-ai trimis niciodată link-ul. Cu Discord ăsta nu înțeleg nic. Tu nici ne-ai trimis odată link-ul. Îl caut. Stai, eu nu știu. A, все, am găsit. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Da, mai da, alerta mea văd că nimeni nu vrea să o încerci din descriere, da? Hai că o încerc eu. O încerci tu, kстати, dar eu n-am pus acolo, moș. Acolo de la 5 euro în sus mai Hai, trebuie nu, Alerta nu, Scary nu. ăsta alea. Nu încerc. Nu încerc că n-am bani. Ne-am cumpărat nou premiu. Și fel de și de-am n-am. Gata. Короче, de la 5 euro, походу, e Alerta Scary. Da, e când țip o dată, apticași și tu, походу. Eu? Da. E Слушай. să audi și la mine că ești și la tine dacă eu îți partajez ecran. Apoi eu am închis sunetul la partajarea ta. A, tu ai închis sunetul, blea, pizdiuc. O să-l pornesc dacă e 100%. Pornește-l și... Mai ascultăm muzică, o lecțică de la PMSL, așa. Ne simțim ca acasă. Dar unii e Igoraș. Chiuc! Ciuc, intră, blea. Nu ești cu Chiuc. Chiuc. Cocoșel. Что за бред вообще se întâmplă? La mine, blядь, live-ul merge greu, eu nu înțeleg de ce el glitchește, eu nu știu ce za huinia aici. Stai fără greș că tot e bine. Qualifiers for the EU region. We've had Nu pe движенii лишние de astea, că mă pui pe gânduri. Gânduri? Da, Las tu gândurile astea. n-am cum. I'm looking Și for gânduri te pui. some bigger movements from these Mă gândesc newer la teams. I tine. wanna see big baby, Ei, we've seen bra, a little nu pe bit from live, them, te but rog. just not enough. Ocean as well. Mă gândesc Good la idea so far, tine. not Da, să închidem o lecțică. Live? Muzica. Sunet. Oh! Și ne trebuie nou comentator când este Stas aici. Что за хуйня asta tu ai pus? Uite, Deden. Îți zic o șutcă. Baban trece la PMSL. Aiulea. Ți-a plăcut? Сука. Бля, ебать ту кадру нахуй. Baban trece la PMSL. Охуенно s-a auzit, mi-a plăcut. Mai fac o dată. Ладно, Ia-ți o asta... Încă o șutcă. Încă o șutcă. Da, de s-a terminat. И hai și mă obișnuiești. Dacă când deschizi tabulița cu rezultate, apoi că te uiți la Big Baby și cam alea ca așa, știi cum. Сука. Осуждаю, осуждаю. Noi susținem toate echipele românești. Ori deschizi și te uiți la Teen Spirit și te gândești. Și te gândești, ce za huinia вообще? Я ебу. De unde ai tu ai вообще efectele astea pe Discord? Astea sunt default efecte pe Discord, băi. De unde, bля, le-ai scos? Și faci unde? Tot acolo la muzică așa? Nu, Da cum dar? nu știu cum să explic, că îți arăt după. Mai pune unii- efecte cât comentează ăștia, mai pune vreo 3 efecte de cele. Unde e Igor? Скачește Discord-ul. Cred că.
Як это лантрат? Stai să-l arunc. Tu tot poți să-l arunci, kстати, la noi. Și, ble. Alo? Ой, бля. Și să aude asta așa de tare. Ia-ți ceva. Ce să zic? Ой, dar tu și za naușnici ai, brat. AirPods. Ia, ебал. Ești le scoate că-i pizdețul. Ce să iau? Căști. Красава, красава. Igor, Te auzi охуенно. zici că... Da și căști poți să iau altele. Брат, cumpără HyperX de la Gigi Clevinic 3000, походу, cât acolo. Телефон sunt. Da tu de pși ești. Macbook. Atenție, atenție, Big Baby a luat topa 1. Atenție, atenție, Big Baby a făcut un kill. E, dar Big Baby când să facă un kill, noi să facem așa, uite, cred, așa. Ia, băi, mă dor obrajii de la tarâs. Magma. Ой, dar intră de moba, Igor, dacă așa e pizdeț cu căștile. Ui, bine. Igor, dar ai descărcat CS? Ce Nu. nernici. A? Corect, corect. Descarcă CS. Bă, frate. Dar mie îmi place A? bufnița asta care o are de urmă, vezi? Nu merge. Da, e, как бы и... Am văzut-o și eu. E serios. Și aici un buchet de flori de 1 martie, cred că i-o dat. Și... Eu i-am dat. Tu? Ori ăsta din stânga i-a dat. Ia și Ai să râde. Să râde Și fericit. de fericit. Ia uite, da, da. E așa crasava. Completely new team, rotation's just fine. As you start getting more experience, it's got to be that synergy that holds you together. Da-ți da mai în față. I know that because, you know, doing color commentating and understanding myself. Când să începe meciul ăsta? M-a săturat să aștept, da. Блядь, să și-a făcut o jășenie pe față. Я cred că o să mai invit să mă pe alt cont. Oh, Ia yes. și timp pauză. Te auzi parcă ești lângă noi. Eu sunt fără căști. Au, Apoi- și așa. Ce Hai. zici? A? Be. A? Da. Cuiși! Cuiși! O găsit, blea, doi debili pe live aici. Cuiși! Igor, ia grești mai mult aleac. Stai cât de am intrat. Stai где я Să te dau mai încet aleac. Trebuie să разменясcă, trebuie să fut o разминка, муж, în TDM. Ia grești aleac. Алло. Mă cheamă Igor Cuciuc. Всё, Я в шоке, бăi. Igor Cuciuc îl cheamă pe dans. Da, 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 Igor Cuciuc. Cuciuc. Igor Chezduc. Cum e? Salutare toată lumea. Ой, бля. Oi, mai dă start la următorul meci, ori. Pe fapt. E везде și глухо acolo. Fine. Să ascultăm și mai zic eu. Ian, poți să te rog să te uiți la rezultate? Incredibly strong as a rotational IGL. Să deschizi rezultatele, poți să te rog? I always felt that he was lacking that element of aggression. Așa. 33 points. Și la Big Baby poți da-i, te rog? I mean, Ce le-am so văzut? far for day one. It really is. Așa. It really is. Definitely very Bravo, băieți! Bravo! Aplauze good. furtunate! Ocean on Fire being Осуждаю, urât din partea lui Kesp. Urât din partea lui Kesp. Susținem toate echipele românești.
Susținem, da. Te ce avem personal, lăsăm în afara Dar streamului. n-am eu nici nu cunosc pe dânsul. Tixie, Matic, and Becky, who are just like Full ridiculous Kesp, da. in terms of Full their power. CSV-шник. He kind of shaped Libanez his own am уже clientele ему в очме. alongside that. So, as much as I don't want to compare, do affect and know me. Бля, рыс, блядь, когда мара гушит. Ну, да по факту, Big Baby, молодцы. Ой, моя он как знаешь меч. Ну, да, даже тем спереди тот, как бы, вообще. Вообще пиздец. Просто. Наш, Вообще. Мы fără băzi și destul de ok. Corect. Правильный ответ. Пойдем дальше. Да, Мне мех пока ничего не говоришь. Кстати, мех с щуката aici aveți și bârlocul ăla. Yeah. Лафада. Da, reflex a făcut cu lider. Колидер. Păi dacă tot l-ai înscris pe stas la turic, la un alt, eu nici n-avea să știu de turic și alt. Я в шоке. Important Рефлекс că вообще красава. Da, important Asta că vă știe. implicați. Eu doar a spus, cine se implică și activ, a să prânească și cu lider și de te. За кун ты редишь? Слот. Ой, Мадук смотрел в лобби. Свалка фотка. Și mai încă 3 minute. Да, ой, я ему везу că не старт. Короче, старт 5 минут. Sartul pe 5 minute. A, da, ea mă ia joacă, da? Да. Я дай дил сэншил. Я бы штамат fac un stream snipe. 8, 6, 7, 6. 3, 3, 3. Пароля Пароля PMSL 3. PMSL 3? Da. Eu chiar intru. Все. Ia încă o dată. 0, Это 6. 0-6 nou. 0, 6, 8. Da. Azi de nós. Întreb, boși, bo. Я тримить скрин, брат. Nu primeai nic și vei să apui pe la de afară din fără răbările. Dar tu parcă nu joci. Joc. Păi mâine joc. Skoda Octavia. Почему un elit acolo? Bля, eu am intrat parcă și am dat elit, am dat cu lider. La ce e activ? Când e Liga României? Băi, dar nu știu. Primăvară. Kстати, primăvară de-am să o jepă. De-am bine, pe la sfârșit de primăvară cred că jucăm. Nu qualifiers, sau cum? Redox joacă de 15 minute deja. Ei, Redox nu știu și joacă. Redox poate joacă WoW. Place că joc. Noi contul lui așa, am înțeles. Da, noi contul, băi. Nu, eu pe Discord, am moș startul, era pe 5 minute, pe 2 minute, adică. Așa că nu Așa. ne iubiți, băi. Ridvan Karabahan este și scrie, îi dați-i bani. Era din și podcast. Что за BMW? Что за бред? Вредно-приводный. Что несешь ты стоит? Băi, eu nu Очень înțeleg și интересно. lagănești stream-ul ăsta, real, mă, cum arești. Sau și arată nu prin net. Da, bro. Ia La stai. Merin, la vostru și eu Așa. tras la mine anul trecut. Nu, просто vezi că eu pe DS fac streaming. Să faci și 100 de streamuri în pulă, clar că n-a să-i prindești. Eu uit la dâns și imaginai, pune mâna cu zborne. Fac stream pe DS, gresc pe DS și mai am OBS-ul încă și pe lângă asta mai am și YouTube Studio. Și OBS-ul ăsta în 10.000 de gigabytes pe secundă, bля, am pus stream-ul să meargă, ca și calitatea pizdoasă.
Deci, 10.000 de Roci, kilograme. plătești de 4.000 de lei și ai un router de 500 de lei la Multilecom. E cât? Da, că e pizdos internetul, băi. Eu văd. Nu, e bun. Speed test. A, na, что вообще хуй. Я nu на trebuie, brate, varete. Slither.io, я на Da, băi. Slither.io. Tanki Da, online. uite, dacă faci speed test, tu spălești IP-ul, короче. Ei, pizdeț. Dacă l-ai spălit, da. Ei, E pizdă cu tine. pizdeț, gata. Ai venit și să-mi furi internet. O să furi toate gardurile de acolo. Nebună, prin 92. Asta la download, bля, da și slabă e. No, absolutely. La mine Wi-Fi-ul, bля, la 5G prinde mai gine, nahu. Even just viewers, you know, okay, top Eeeeii. Clare. Schimbă-te, frate, mută-te la capital. Hai, intră în stand-off. Clare. Deci, Eu mă uceam, bля, ping 70 în CS, dar eu... Da. Hai că Gata. zboară. Ui, bля. Scapat Șpașii. mobul cu tastatură. Big Baby au locul întâi, ui. Este locul întâi? Ui, și nu vezi. Ia, Big Baby locul întâi. e jos, chiuie, băi. Asta e pizdeț, ui. Da. Baban, mâine faci highlight cu mine, iar mă pune la Liga României prin momente. Oh, era să fac un stories între cu tine, așa. Eu știu că am auzit compromis la tot community pe ca să fac un frag move numai pe Team Spirit. Dar ei au două Și facă cherry care Rush Sargatka? Rașul? Nu, Da. eu la dânsa e nijnii. A, e după mașini. A, Ты ești văd că Sargatka. Fix splitul nostru, blядь, idite nahui pidarașilor. Ne-a furat, короче, așa-i? Pe Da, bun, băi, ne-a furat spot. Opa, cineva acolo minus. ne-a făcut rush team-ul. Nu, ras un kilo. A, eu făcut kill pe cel din campul Kes pe care vreau să sar. Aha, din campul meu. Ia uite, îți bat agresivi. More să iei MVP, băi, la liga asta, Kes, da. Iar și- next gen ăștia îți bate. Dar parcă Liga eu. o să riet meci. Dar Da, deși păi, două au- erangheluri? Au două spoturi în centru, brat, cele și ăștia. Deși două erangheluri? De atât acolo, așa e, hui знает. Ăștia au două spoturi în centru, короче. Când Școala nu răzbăut și la... Când nu răzbăut la apșești, apsari la pocini. Suca. Doamnelor și domnilor, noi anunțăm start Să ești și eu, Nicu colindatul la băier sau și Ia ăla ăștia, pizdeț ăștia. 4 într-un papici. Ia uite molic o dată așa la pizdos. Ia nu ne rugi, coachul lor am un stăr și faci pani. Coachul lor am fumează 5 țigări în pulă, nu. Ăsta l-a văzut și s-a ascuns sub gărduț. Yes, da. Ia Da, uite ce că ești, uite ce că ești el. Uite-te el. Da, debile. Da, El are 4 cele și într-un papice urma lui, dar el ce că ești. Podă. Da. Bля. Serioasă băsotă joacă, mă văd că PMSL este. Trebuie să uitați pe live și care să uitați special în cop, știți, să vadă că sunt E ca așa ăștia spoturile lor, jos. Leo Marina și era dens. Serena. Șirina. Pizdeț, ai. Cele care nici cu Șirina. Șirina și Latina și hai da la. Marino a făcut primul kill cu granada. Bostana. Final. Sunt fix și design-ul și tot. Ca cine? PMSL Final. Și mai cu huineaua asta, la mine la gănește pizdeț stream. Dar tu de-am mai înțeles deși și tu îmi ești. Eu am înțeles, dar eu nu știu cum de făcut ca... N-ai cum. Trebuie de la... Pornesc De la- stream-ul odată. De la Elon Musk trebuie internet. Pornesc stream-ul încă o dată și spun mai puțin gigabytes pe secundă. Gigabytes. Gigabytes. Bitrate. Ia.
Cheamă echipa aia să ne schimbe ca strike-up normal. Cheamă real. Telecom. Ia român. Nu-i de Românul, Dabiv, el nu joacă la Dabiv. A, să-i dea lui, bă. e românul, era. Nu joacă la debivală. A, băi, sari în pulă și bate-l, nahui. Ce faci? Aici nu joacă la debivală. Fără debivală joacă. Eu și Mai jos unul, chiar. blea. Uite și-a intrat cu lohă pe ăla așa în casă. Uite, pohă, e turbat, o băut. O băut și-o băut. Viscă băut. Știți că... Da, nu. Iar a murit. O câștigat fight-ul la școală și a murit la pocinchi. Pizdeț. Au vrut să schimbe Gata. până. Короче, следующая остановка Милта. Hai. Ăștia așa... Testează, короче, spoturile amu, că nu au avut când să se pregătească. A, uite, Big Baby încă zi. O să sară în două mai minus nu știe. Team Spirit tot îți zi, brat. Sunt români, mă, Leo? Nu mai este care români. Români, mă tin că este român în Next Gen, din câte am înțeles. Da, oi, Blade așa la... That's fine. That is a decision being made. Rush, on the other hand, looking to right every time we come on to them. More Oh, what are we doing with the shot. buggies again? More What is this shot. meta? Am I unaware of something here? I don't know. What's happening? Boogie is a two-person vehicle. I don't know. Я в шоке, бе, și Voi și uiebiși. patru dintr-un hangar, pațani. Îți duc în următorul hangar. O закупить la magazin și Îți duc în următorul hangar. uite, atent, s-a dus la grăbâi. Iată ce rotație are asta. Mi-au pus mașina asta Mult de skill care pațan. Тут радиатор, пидоры, да. Da e bumper la oazi. O, Vazovski. That's a good Oh! question. Let's Rumân. see here. Eu ăsta și zbor cu I'm aeroplan. surprised there's no Eu net și rush движение. hawk, to be honest. I think it's a O, good la way ajuns de to urmă. a Și de good repede way zic, to mă start la ajuns de coming urmă. in over to the Drona south la of ajuns, there, o zic și... across Ce la ocean eu, hills, but that's spectate, one of my da. very favorite places to play Noroc, on Cristi, our noroc. rifle, so that Noroc, might be Cristi. my Primele două personal meciuri. bias coming through. Primul Noroc, meci Cristi. Rush, Noroc, Team Cristi. și a doilea meci a luat But it Big does give Nexus. you a lot of nice cover. Big and it's Baby very, ăla very de good. meci, da, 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 da. I'm a Big little Baby. surprised that no Big one Baby knows ăla, that. da. So far, though, I think Da, everybody's da, da, right Big where I would Baby. expect them to be. Nu, Big Baby că tare Românii joacă... topă, mă. Joacă... Și o să fac eu, iar încă o dată. Asta că România se iei topă, mă. Și Nexus? Oi, blea, No, să adip no. nou. Dacă Nexus mai crede, dacă Big Baby... Nu, как бы- Team Spirit-ul rămas în... Team Spirit, Spirit-ul, asta e blea. pizdeț. În Și... treilea am rămas. Team Spirit bat Babe în ultimul loc. Ой, бля, asta e pizdeț. I know. Să închipăm ăsta Spirit și să gândesc. Nahoi nu i-a luat pe ești. Serios, Nahoi luat iebană, slot. brat. Nahoi a Și luat i-a slot. bișitul nou. Mai gine luam pe alb. Ne-ai promis top 1 Mira și nu poți treci de Marin în pulă și de Baban. Ia că Total din Nexus, da. Sunt moldoveni pe aici. Da, Redox e moldovan. Din Nexus. Sunt Și aici, este unul ghetrec, dar el e scaunul de rezervă asta. nu e strip spectate ca să uite, am analizat. Da, mai sunt trei moldoveni. Iau și zonă fix pe alb, Sanda. Sandri. Cinci topul. We're going back to Milta, but it's mostly farm here. Cu Baban e pizdeț. Ой, да și поздно и тайминг и joacă, ебать. Ok, e Игорь tipa постоянно că... așa juca? Andrei mereu joacă. Navi. Navi style. Eu este repet într-un timp acolo, e caut fără erbău, mă ting la feripir. Nu mă căuta. Ai, bală, Baban e top 1 Mira, ui. Da. Bă, dar când e interviul Gigi la Liga României? Nu știu, brat, și mă întreg. Nici grupele nu au apărut dat vreo interviu, da. Uite la asta.
Uite la Fac eu îți strict. dau. Ani o sămbătat înainte de jocuri, pohodu. Mai trebuie un cu unul de interviu cu mine. Tu cu Nele. Nu mai dăm voie de... Nele e manager, ясный. Te tu cu Nelea zici că... Taman în grup la fel, bă, o răspuns seara, короче, la întrebări și o să fix aceleași întrebări să folosesc. Răspunsuri? Oi, Da, răspuns. это из фикса. Băi, brate, e zona împărcilă. De Paște, ați dus și l-ați fac un selfie. Faci un selfie de sus, zic că e veriez. Ca nim podă, ești. Auzi, vâsat-că-i faci, mușa, ea ce că îi două capări de ea. Dar nu te vei bietui. Tași, Я acum ai terminat Redox meciul, că l-am în prieteni. Uite, Nu, băi, atent și Ridvan, băi, deja. îi joacă live. Aici задержка e vreo 2-3 minute. Uite, atent. Я ебучий хуйня. Да ăștia uiți ducă. Uite la ăștia вообще cum merg. Auzi, o sări Uite, jos. uite. Ia e băi. Junioraș. Ăsta Fie face de- în capăt și alalte. Fede e la pod, ăsta e la... Uite, la Mi se este pare și cat el aici. în reguli, короче, înainte să intri la meciuri, trebuie să te îmbeți, короче. Că altfel n-ai cum să intri. Îți dă voie. Dă bani. Nu se dă. poate de băieți, parcă la pomsule, nu? Și? A? Parcă nu se poate de băieți, sau să înrieg. Asta e idee dezbală, să știi. Dezbat. Dezban. Ei, bălea. Ui la duș. Ia, iebu, și facă ăștia celici de PMSL? Oi, blea. A, Oxana și o strâns mărariu. Ia, iebu, și glumițe. 1337 хуйня. Nume normal. Ei gata. Uci... Eu antrenat Rolkis și drept. Necu stop 1, bля. Вот las BG, бля, жмать зону цена acolo. Fix that for next game because that's not going to get them very far. As it didn't here, it will not serve them well in the next Bine, îți game. duc cartoșcă. Zone continues to hard shift. It's now Eu top ping-ponging 3 de back up acolo. to the north side. This Îți makes ducem SPG vale, ceata. in a În fantastic papă. position Ei, in da, PMSL. nu mă Ia, duc e bală. în Patrici. Should look very good for them at Tu ai văzut zajimări Vazovskaya? Nu. a little look-see. E că noi în zona de fără B, când stau mă baby, noi pușăm cartofi, tăți 4 partea stângă, asta partea dreaptă. Și normal, și Короче. pe următoarea parte, și pe linia o controlez și вообще lehко joci de acolo. Uite, băgat. Короче, Блядь, în pizdeț. Dark Project am dat așa un col să pușăm cartofa în stânga și era un celic gibriut, nu știu dacă îl știți. Îl știu. O zic că eu sunt dalbaiob, o zic că eu sunt dalbaiob, cariera mea e huiovă, polurile sunt huiove, o zic ce chestia mea să faci, și ui că l-am auzit pe seama. Da. Dar e bună ideea asta, să pușeți cartofi, tăți în 4, acolo de obicei split. Și normal, blядь, a так nimeni nu se așteaptă, ca cum gibrut E și охуенно, долбоёбы, cum îi spușez Eu, așa. Și ea celicul, că și el da, stă acolo, principalul mă cu celicul, principalul cu celicul, nini, eu stâng. Și că eu știu mai bine cariera ta, nu știu, eu când am auzit huineaua asta, am zis că, oi, pizdeț. Și principalul că noi am făcut huineaua asta și acolo erau SBG și noi am făcut pe deja. Bля, de asta și cele și ăștia n-ajung nicăieri, că ei nu mai știu să fut cap. Я та și ești uite, ai ajuns tu departe. Da, vei, Top stai 10, să tu domnul grești cu top 10 mira, oi, băiete, oi, ești... Tu vrei cât tu faci live pe YouTube când te uiți cum joacă ei. Iar dacă nu vreau să mai joc pe tăți ăștia, По факту. mai Я joc. că trebuie să joc așa cu watch, nu știu ce comandă de englez mă chema eu. eu știu să mai joc cu toți pescarii ăștia, dacă Da, pot să mai joc. vezi. Pot să mai joc CSGO, По факту. Pierdeu timpul și nervii, blядь, pe măsălă ăsta, pizdeț. Și încă să iau ultimele locuri, Cum ai doamne. făcut bani? Cum ai scos pe scură, înțeleg? Da, pe vot imena, și să mai joci așa. Dar fac Deci, ce mă, nu o să mai joci. mă încordez dacă pot să mai joc lanuri, să mă duc prin China. Și tot așa am făcut o concluzie. Mănânc niște pușuri, ia-i bal, una alta. Știu, orez cu Oriez, mănânci. bețșoare, dacă nu spriești, mănânc cu mâna, pohui, вообще. Iezi, mâncați voi la hotel. Dacă nu era hotelul, mă de foame.
they might Я have a лапабан. little bit of that, А, but я крестил yeah, it's очень even классно. better up close. The 2-2 split is so nice. Бабан It might be a жорст. bit of a problem though coming down here. You know, you Папки. have a lot of teams to the south side. They don't have to worry about that. It's that east and west front that they Лево. have to worry. Ну, Ну, это лево. же Rush папка, on что one до... side, STK Что the до other. меня, This типа, particular area Молдова, is Астра, so как бы. open that they're gonna have to Бер. make sure Я тут nobody помню. has that ridge. Спирит. They have to У make тебя sure they're есть the only ферма. person on that north Ой, side. Сережик, Big ищи захуй от Baby have фашазы. decided to threaten this На position підіму as терора well. ферму, брат. А, стой, да STK, унеси, oh из no, долбоё... like Чего some унеси? do not like STK Если chances ферма... here. Папич. Стой, ля, как ферма папича что Ну, унеси. Ой, Yes. ну ла ферма, ла змейка, бля. А, все, Lock ну down тогда this интересно. ферма. А Я кобра? зачем? Да, интересно, змейка. Ну тебе бостанный примлок, Лаурон. Йой, Сайлент Гетректор Пок 3. Уйти, Марин, тот и пекона. Кевина. Vedät Marlon olevaista ruin. Jelno Jack, Он ты мира, брата, еще я, ну... Ну, он прям топ пролезть. Як ти? Mai fac niște skill-uri pe niște boți. Eu cred că вообще etapa asta, știi, top 2 proхода 6 finală. Cum mai joci și o săptămână când rezervele? 30. Ia, e bă. 30 sunt în top 16 și după asta în finală, de trebuie să califici în top 2. Finala cât te durează? Tot 30. Și joci o săptămână. Da. Dai $5.000 pe slot și joci o săptămână. Când poți ăștia $5.000 faci bal. Două Două luni. luni faci Faci pe timp o lună. Ебать лос бревитасти, конечно. Nu de o lună faci. Ce? Брусей масштабный. И я бейбинг deasupra în pușcă aici. Am să-l scoate pe asta. Бабаны серьезы. Да, оверлейд май жакен бейби бигби. Da, pe el e agil. IG Елькинс. И да в школу рем шфача. А некоторые баба. Оверлейд. Что не месяц. Денис. Денис Калера и Star Stars. Da, da. И тиммейт у меня. Тиммейт то, бля, да твой сосешь Биг Бэй, бля, моя. Тиммейт у меня. Да ну ки... Язык... Не похуй. Язык... Я устряк, как бы. Йой, кулам пушка на жозе. Джози? Punca, Giusi. Giuseppe s-a scris între Polar Zic, și cu tine, acolo pe română grăiu. Это латец скрис я вообще Да, да, латец. не тот не скрис энтри меф, походу. Или скрис, шло рыбанюс, вот шфаши. Скрис латец. O, da, caș. Ia ui, spiritul de trivai la 1 sus. Sunt 3, round 2. La Reza. L-a chemat pe unul. Uite, au 0 kill rețelis. E serios, e. Здесь эффект гноми, нахуй, зеро киллер, блядь. Кумаше, бля. А у тебя... Ой-ой-ой, Дениска, Дениска, что за хуйня? Бля, бабан! Ярто пурой. Да. Да щека ты ейся, бля. Ярто пуну, ярыш, ярыш. Здесь чисто на 3, блядь. Ай-яй-яй. Щиком парюй. Alea just ce, o iedeți, oi, calul. Сейчас такого, нахуй. Я лифтю высадка бушла, лево ешьте. Лево ешьте, воткну собацами, ярска ты центра машины. Я думаю, А уж янгушка лифутя высадка. И да... Ой, трио зажмет подать. Андрій, охуєть. Йола, Марин. Воскресши, la помисли ферау твоїм. Ой, bля. Ой, eu stare pe hapa, mă. Eu cunoști ca prim pe ăla, pe eu nu știe mai ce le ferau твоїм. Eu zic că cu aici, Ой, la короче. страйкер. Faci, bra. Ai, cum ai scos mașinile, deci... A, ieți mașina, bra, gata, o dispărut. Uite, el nu vede.
from his side. Dei Shoot to pași kill pe now. All linia they asta. have to do is just kind of wait it out and pick off Uite și faci-o Ana asta. part of this fight as Leo Acasă. Бля, muia dacă intră ăsta ca Andâj, e cista free test, nahă, i-au Again, făcut un just knock. kind of getting Bam. ahead of them. Ești Da, atât free pe The test edge of pentru the Ești cu watching botul, their da. backs, lovely nades by Syax. Ia spuneți-mi, vă rog frumos, Yeah, I can maybe it was a little bit of Băieți, mă duc. trigger happiness on the part of Leo, but I Bine. did like the Bro, aggression m-ar that he vrea was să ți ce portraying. I trăzările liked arăt. Uite, the cât un primul attitude kill a it was- făcut. it was giving. Yeah, maybe they just need to rein it in a little bit. Mabtex, I Era will tell you știm, what, bra. Mabtex have always been in Yes, the sir. thick of it. If there's a fight going on, Mabtex are there waiting. Hai, for ui, third cât party haiești bad ai tu, position. nu, So că I nu Ai, ai, ai. like haiești that ca they're și ești continuing to chis, do da, that. Leo, mă, a good ia, defense, e despite bui, that ce lișește rocky reально start, joc pe a măsăle? really good defense. It's Eu not sărit lui working să la out cele for them. challenge. Bit by Dar ca bit, și cum they're joci getting pe miecă. taken down here. Care Da, nahă pe nu. măică Mai era la- pizdeț potnăi anul trecut. Syax, Două not echipe Era de mult mai gonna be potnăi the decât final ai ăștia. blow onto Da, pe Leo am să dat sloturi de esports. peste tăi de la With 8 fiecare teams regional remaining, din you have Germania, two Italia. Statia, că dacă te gândești logic, and the rest of the uite ce teams se down întâmplă cu south PUBG-ul, that dacă should sloturile kill se pot Apex. It vinde, could da, become one e team ca should așa have huinea anything se to say întâmplă. about it. De However, multe era Haisu interesant când era pe gets sau în the joc. knock Dar și vândut, onto că tare their asta din cauza la third Just to party, say to huinelile Shiki, astea. hey, Cele Da, și dar ce au avut mulți noroc și și-au gata. și sloturi cumpărate. Ăla, Și Naberoș dacă și... dacă te gândi în chipul ce ca să nu fie event peste de 3 parte și plus să fie imposibil să vinzi slotul. Tu ți închipui вообще și охуенно vezi și cât de potnă вообще. Și normal, ca la CS și la CS acolo Da, trebuie fix să ca la cumpări CS. sloturi sau și... Fix ca la CS. De Nu te te califici, bля. Uite, Spirit, uite! Și za brед! Echipurile nu se califică. Great play by Rush to have those players positioned for Team Spirit. I think that was Dar se weak califici, as a bля, bunch. echipa asta e și într-o zi poate să facă 80 de puncte. 9 times out of 10, there's always going to be a player in the sniper tower. I believe Team Spirit got the initial I believe knock, so I that's can what fly. called for the push. However, Și za Ia uite, huia. elimină zona asta caudă mai deasupra acolo. În doi sau cât să Перевод, dacă ați tot Некс я design, топунай. Ori Некс, ori Rush, я как видец. baby, nu? Unde eu murit. El El este o schemăt în centrul zonei. Про машину. А, ăsta ca o să întrii, bля, dar iau șans ca tari, poate să răstenească toată linia, na samом деле. A, băi, ăsta capă să iei top și ori Rush, ori Nexus. They have an opportunity here. That zone is fairly open. Да, asta ca la especially pizdeț, when конечно, they scătă have și fac now killer all these просто. teams onto that southwest side, they're gonna be Eu all fighting am each other. văzut că e huinea Beautiful asta. spray there, by the way. But Nexus have a real opportunity here. Indeed they do, indeed they do. Da. Oh my god. Pizdeț five câte teams free, are left. free Albi PTS-uri, nahui, în meciuri go astea, down. pizdeț. Nexus Gaming. Fiecare a doua They're echipă ce sta still free in PTS. the mix, but they're outside the circle of phase number 6. The Nameless are to the Și trebuie right top of them, 16 also să iei. outside the circle. Da. Da. The Mind Ah, Weapon nu știu, are crezi și guarding rostul, their deci, joacă spot, despre- guarding Nexus's entry point. The A smokes pe are specială, gonna e be special, aplenty, știi, ca while să n-arăți shoot to tactica în kill are final. on top of the mountain, overbearing Ați all of bună, their gen- opponents. Serioja just like prosta they're nu vrea să doing palească on the tactica. leaderboard as they look to claim Serioja prosta n-a top dormit spot noaptea. after game number 3. Fost la fete. A fost la fete, da. Tell you what, S-a jucat Nexus CS. looking for those shots on to shoot to kill. They're not wasting time with those teams next to them because they know no matter what they do, the teams up on that northern ridge are the Rog, mă ones arată in poze. control. So they're Anul getting trecut. them first, Nu ce defending nic that design. position first. Now they Huinea, enter huinea, the PUBG but se one does conce. go down. It sneaks on the board, but no, he's not. He Și-o goes on făcut, e down. un It's trac now up to pumnii? Rogo. He takes E out debil. 3 of Nexus, 2 of Nexus E rather. toți trei Them's ori? just born on that tree. Can he get him? No, he Dar și cannot. n-am trac He pumnii is ăsta. taken out by Că pe hala? Și n-am it trac does. pumii. I thought that was from a different Redox, area. походу. That's a 1v3 right there. E... Wow. It sneaks Sau that băieț. position Ia, first. moș. Now they enter A, nu, the e track, exo, but походу. one Nu, does nu, go nu. A, da, da, Redux. It's
А ел, походу, кредит номера мас не туалет, sau ea Da, e, nu știu. da. Yeah. That's a 1v3 right there. La crezut că gata. It was Wow. with a Хотя, little bit. It was with a little poate bit pur și of simplu au help vrut from să iei Russia, rușcă și gotta nu s-au give, luat, nu știu. you know, kind of that element of credit to Nexus in terms of why they E didn't странно, take крашусь, out она the side of водка. mind weapon. Такой, It was dat always mulți going to mă, be tricky. că Yeah, supresc credit to them până for unul, bun. trying it. Eu cred că ăsta ca eu top 1 ultimately, great defense by Bля, da, Rogo, uite, great killer, pizdeț. composure. Мы Шесть ведем чеков. TeamSpeak. In this game and pick up a couple Da, nu of poți filmezi eliminations așa. for it. However, Poți, it poți. seems like the second Nu, nu and poți. third place team Poți. respectively Nu, dar in tu the uite, o streamat leaderboard poți dacă are in vrei. the top three În loc să of faci this game. Rush gag, have tu already got pornești stream-ul themselves a și ticket trimiți there, local but that was stream. the first Dar one. nu-ți mai poate Is așa. Zana, can they De ce? claim a second or will Păi it am be citit pe shoot the forward kills grup, au win trimis in this cineva din game? băieți. E concret. Da, și Gaku nu mai are freezer. Nu, dar nu poți filmi, nu știu ce are treaba, dar nu poți filmezi. Nu știu pe YouTube, nici nu. Poți de YouTube? Tipa stream pe privat, n-ai voie să faci? Вообще nu-ți poți să înregistrezi ecranul tău, așa scrie. Nici de cum. Poți să înregistrezi, nu știu. Ei, dar pe am faci live și nu e înregistrat. Eu cred că ăsta ca chiar sunt 3 o să-i pizdănească pe băieții la Și bля, striker și Inguș s-o pus acolo ahuiena la prion. Au și poziția. Хотя, bля, dacă rămâne unul în cover, unul cover în casă, Nu știu, poți puși deasupra. Nu? dar pe iau cover deasupra. Este astic deasupra la toalet. Așa am zis, tu că deasupra s-a plidinească pe chestia asta. De tot bă așa făceam. Deci am gândit la mine, știi. Mă rog, cum să bie cam. Asta strict a făcut colo, este serios, băiat. He's gonna lowball it, but it's not gonna work out. Shots go in his direction. He's yet to get knocked down. Mori is gonna Bля, be taken Să out. fost de best, cred că aveți... He's going to get the trade. Dați închipui Close dacă the door, 2 în 4 and nu știu then ce Nade ești. is gonna be thrown out. Vă Mentana is închipuiți? aware of that. Mori stop yet bun. to be revived off. However, Rush where it's Oi, where bля. credit Nu, where nu, it's așa, due. eu cred că e They Inguș have faci gotten treabă. the better of this Gata, engagement. și 2v1. Now it's just Anguish left in his own. Finishes him off. That's going to be 6. Da, așa am 2 ODBS. Four shoot to kill in this This is for third buggy, game it's alone. retras. Rusher moving Yes, Johnson. away. That is interesting. I don't disagree with it. And as da, we rush talked top one. about, you know, or we didn't really Da, consider dar moșa a este mind din weapon, Vales nu le fac claiming probleme this la Rush. chicken dinner with shoot Rogo the killer, face, Rush frate. picking Și each other pușca off Rogo, one by one. contează. That's allowed the Va. mind Pe mă e, pe mă e, to pe mă e. get into the Pe mă e. circle, create a bit of Cole. hard Cole. for him. Da, Shots da. and strict go Oh, out. go on. Yet the finding. O strictă. English is covered by the tree. The nade actually hits the tree. Să n-are și faci Not cu haiești. going to connect in the A, direction ia of uite, mă, și-o English. hăiești nu e genius idee. English gets off a first aid, but Oh, there we now go. strict Rush a gets dat the tot. final blow I-am on the spus că shoot să the iei kill. tot. Joacă normal, băieții. O să vedem de un final, de obicei când joci din calificare, în final Nu o să treacă mai departe. Bля, nu le-a dat kill. He self-molotoved right there. You've got to love the denial of points coming in Хорош the бей. final game. Bă, dar e скучно, But parcă, nu? Rush with 2 Da. out of the Hai la 3 FIFA. wins right now. What a team! Man, you know, that was Pizdeț, a e great cum push on the așa, oi. position, right? Because again, they had to move into the circle. They really had to move into the circle. And I think that's the definition of taking control of the game, right? Taking Cum control citească of the și ele și interesant nickname-ul la pracaz. Absolutely, it was really, really well played. I love seeing this aggressive aggression. Nu-l You know, citesc. sometimes you'll see these weak teams go, yeah, you got the lane, you can do that. tu roca. And get told off by the bigger teams, get shut down and go, no, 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 that's not Huh? how we play here. Rush seems to be able to do Comentatori both ăștia, and mă. bring that Ia, kind of așa-i aggression, to Rush. the lobby that otherwise, as aggressive as Pizdeț they asta are, ca 16 killări. doing it quite like Rush, and Rush are getting away with it. 22 Nexul points on the puncte. board. Yeah. Fair enough, only Da. one point ahead of 22 shoot to și kill, ăsta but ca still, they're ahead. 21. It's arguably Spiritul a Catare tot better serios a level of jucat balance. în meciul Da, ăsta. mă, și 3 meciuri la rând topul n-au luat pațani. Control or aggression and the ability to close out a game, right? Nothing against shoot to kill. Their Bă, da, eliminations și ne s-a have blocat been live-ul, ori impressive, mergi. again, without that Yeah. chicken dinner. You do think, can they get the job done, especially moving into the finals, where there's arguably going to be a much higher standard of teams across the board in the 16s. Moving on to Nexus Gaming, Merge, they still merge. got themselves 8 points in total. It was a
quiet game for them from a spectator standpoint. There seemed to be a lot of action happening on the north, whereas they kind of did their own thing on the south. And again, 5 eliminations, it was still a good Hello. game for Nexus. Алло. No, Чё absolutely, хочется? it was indeed. Сияка. Mavtech's also taking Не уйти a на little bit результат, more если of серьез. that aggressive stance. Still getting a few eliminations for in total. So a Ну, good это game for them. I like PMSL that they're Europe? always in the fight wherever there is one Так, thing, тимечеринг there 3. they are. So I like what I'm seeing from them. Терминик What's Стивен interesting час though is this жимать. is the first game Водой we've seen спиш. SBG both go out early Ор and давно also еще less than 5 приятель. eliminations. Да ну, Yeah, что умрет. definitely. That will certainly have an impact in the overall standings. Again, we're Игорь, looking for the щизишь. top 16 teams. Да, ну мои, мы не заработать. It's not really the end of the world. Ну, моя шимба. However, Ничкам КС дар. Знаешь, как КС ходит. Я вот видел телег. Телега? Да, да. Тащи, ако ставиш. Да, очень заметил. It's going to be them kind of being connected out of the top 16. We'll have to wait and find out. Let's go for a short break and we'll be back for game number 4. То есть есть камера еще? Еще он камера мимо. Йой. Щай? Йой, камера. ШПДС? Давай. Ой, это шифром моса, ясно? Ебуться, не целый. Oi Stasi, ei gata. Ei perduto quasi. Și serios. Оранж. Да Nexus, бля, trebuie... Nu știu. Ei, da хотя, bля, noi vedem altfel de pe live. Și să vezi acolo, e 10 celici în zona aceea. Eu luau și-ai pușat o bot. Eu mă gândeam gara să obșeze cu dreapta. Ei, fost păm pe ăla în zona asta erau 30 celici. Uite și era 30 celici câți erau în zonă. Da, așa asta e drept. Deci noi panică și avea ce joci mă când panică. Capim все. Da, un s-a dus, Stas. Aici. Da, eu nu, eu ieșit. E aici, văd că dacă pune de astea. Eu pun brat, eu. Ah, Da, noi. am ușor centri. Mai repede, brat, un brat. Uite că grupul ăsta tu este... Ei. Ia, spun ce mai este la Chilecea. Nu. Nu sunt pe bani, așa am să întreb. Da. Nu, nu-ți mention, dar ce nu ți carc pe здесь? Nu, все. Хреново для тот. Привычно. Ну. Ну. Да, нормально. Щоц, брат. Не тут спортненько. Нет, нет. Nu, Surion. Da. Nu, Surion. Mai din Gânus din Moldova. Care joacă PUBG anul ăla.
Și nu. Nu știu, aș întrebările la Kespo. Taborная мол. Таборная. Какой таборная? Taborная. Dar cum e asta? Ia uite, pune-le pornesc peste. Ia. 300 metri. Și cât costă? Îți cumpărăm. Da. Nu. Da, este. Eu nu. Ei pe nap. Dai-te cumpărăm. Gigi nu știu, Ana. Cred că e Graze pe Skype cu vedeți. M-a lăsat mine aici să comentez live. Da. Băieți, puteți să vă abonați pe TikTok la mine, la Getrek PUBG Mobile, curând să apară, curând, la vară presupun că să apară live-uri. Curent. Nu, curând nu. Mai întâi să mă calific la SF. La SF, dacă ne calificăm, pe să fie și rezultate, dacă nu, pe... Можно cu voi în DS. Băi, întrebările la Stas, eu вообще nu știu linkul la DS. El i-a trimis lui Igor, el cu DS. Da, și pizdes de am un 4 pe DS sistem, asta și caș. Și încă ăștia doi care mai comentează. Poate mi-a ești uită și la instrucții, comentarii. It's gone so quick, Imperium. I have to say, it's gone very quickly. We only have 3 more games. Бать я босс esta consumă nahui. Internet. Just quickly, to kind of touch a little bit about what we were saying. Mă aud serios? Contract falușul ăsta. Da, da, da. Atunci n-ai văzut că eu ne-am arătat prins camera. Ia și-o, ia încă o dată prinde. Nu, brat, trebuie mai bine. Ai, bane. A, ia uite, ne-a apărut pe For You pe TikTok ăsta, Blade. Ia uite Q-Flix Blade. Vezi că asta e PMSL 20-25. Uite dacă ți-au venit banii pe Steam înapoi. Ia dânsă-i! Ia, e bani. El get rec? Еее! Ой, там на ротабнеля, брат. Тебе одного судьями. Da, brat. E pe Da, eu n-am cameră la compul ăsta. Ei, n-ai. Nu, n-am, dar pe cum de masă, de unde s-am Chiar cameră. rangele cu masturoate, băieți. Реально, я сохранял, un sanoc și 3 ангелы рядом. Ce asta e своявские фуги? Yeah. Ну что за хуйня, de turneu e ăsta, da, e pizdeț. Dar eu mă aud normal, spuneți-mă, rog, feedback și vă rog frumos. Și feedback vrei? Mă aud serios. Da. Hai, tăiați în cea culcare, măi, tăiați. Era-mi până și te PMSL. Ой, да, pare ghine că am jucat. Tot așa, nu niciodată deloc nu joc pe PMSL. В итоге Гиника jucat pe PML trecut, dacă, dacă nu-l jucam, nu mai jucam походу вообще pe PML, pe PMSL. Nu vorbi așa. Nu, dar cu... Видимо, ai jucat ultimul pe MPL, nu? Nu grăiești, îți mai zic o dată. Nu, băi, eu zic de pe MPL și de pe MSL, ele sunt diferite. Eu l-am prins pe ultimul pe MSL. Așa mă aud mai bine? Foarte bine. Serios? Și fac, ei, baby, îți duc la camerșchi? Pe eu 2 spot și schimbat. Și Nexus tot. Заебись. Succes. Nexus cu baby îți bat la camerșchi, amuș. La camerșchi sărem cu părăream un... Și încă și iescă ăștia. De aici o să chipăiesc, văd că-ți duc în jos. Asta... Тоннелу Липовка. Deci nu sări Primorska de bine, după mașină zic Primorska.
Że еще факутай. Next gen ощедям осарил общечка вел разлет. Вот сказала нахуй депочинки. Я сам челлендж каждый дуплафер пирмати. Мы не особо интересно. Чтобы Я и Будапешт и пиздецку нексон кашаста. Будь лас клаву щала десуску. А, клава. А, лава. Сука. Ласклаву щала ешьте выйти. Хоть бы не ел вообще. Ешьте выйти ласклаву щала вы боете вы. Да помыть с клава, просто сказала клава. Просто мен, а, бля, лава. Ja, ебаный. Клав. Ой, короче, а вот здесь мой там тикток на машеше веде видос дялу Блейда есть, типа скри астез PMSL, шон парантеза до удзеш до уршиншин, скид комментарий лишь около приму Денис, а я еде скри ремя. Что за доудзеш до Ора, вот до уршиншин. Что скри совсем уже? Денис вот скаста еде скри ремя. Алло. Да. Я ладеш. Я Что за хуйня? Overladen. Опа. Я очень Алло. Ну что? А уже сбили? Да, брат. Он высадишь, что я улбать, улбать. Лишня пуной. Что он там платит? Чивай кутине, брат. Баты. Я в шоке. Я утлей. Высадишь. Высадишь? Взорвешь вообще, походу. Ей, ну фаши никой. Я высадишь язык. Шальдем прима отравяз дух, все упритали дебил. Я ебал. Я он, кстати, я скажу, что ли, дальше. Чекаешь? Да, Big Baby, походу, понаищего фост. Я кажется, HyperX переваз. Ну, стенд. Ай, батя, скопат. Ну, стенд, да, резаешь? Сымте. Радите, люди, падр мидлей. Чвака ей, пшаза? Я у нас есть дых спшезы. Кущива ей на унюшо хилки не шумбустой. Пиздец. Я очень консол прийти. И, ну, ой, бэт. Дивись, дивись, не куркем. Чисто фаши бейт. Да, минус 2. Минус 3. Минус 5. 3 вон. Короче. Фуш бабанг, мой кот. Да. You're not going to be able to do this unless Oh, Nexus yeah, pulls I don't something where they think come so. up over the ridge one by one, but I don't Yeah, think, I think they're too good for that. There we go. Redox is going to take that final Listen, elimination. which Big Baby context is is- out of the, Я the вообще game, the нацелил final щифак angle и of the night. камешки. That's a big Европа, shame да, Европа, coming in there, да. but you know what? It happens. We've got a newer team coming in that's all experience. All of it is. Да что там платит, кто на фос писает? Tomorrow, hopefully, fingers Мури, crossed, baby. but yeah, it's okay. Big Next Baby on морит? hand are gonna say Некс, no. Йонкис. 4 points right off Я the в шоке. Короче, bat. станцелить. They're gonna Еле-еле у And скопа I такого tell you what, оверлейди Imperium, субдорин. the north side Шпала just got a орму lot for лолотку your машина team, содус и пше запнекс. Ну, край закон телек, да, шликовым шкатом пулемет. Шарскин, да, еще сентябрь шади лочи, с хаси пши. Я ла хуйня, чувак. Солнце леса и как людей под пункт. Have Alpi still in Rostock on the side now, which I'm okay in the early parts of this game because the top of Rostock, you made a good point. No, Vic, non select gives всего them a lot рубеж. of information to what's going on around them, so even though they might not be able to take shots, Я on ну the кредка SPG, солнце they лез will be кушна. getting some information on that rotation. Понятно, на солнце лез. Ну, крета на шеща. Escape as well. They're using that very Эй, northern тай, road тай, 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 coming тай. up to the
very Yeah. north coast Dar când e ies? of the map. It's Nu not a știți? road we see used too Prin often. aprilie. It's pretty much abandoned at this point. Aprilie, mai. Is it going Nu, to aprilie get cred them că trebuie să... bonus points in terms of an early rotation? Așa No, ne you've got jucau plenty of teams cu bune. rotating in ahead of them. Pe uite, But yeah, Stasi Escape, free they've agent. got a Un om pretty de telefon. good idea going right now. They've gotten those Stasi free elimination agent, points in the ten first jucăm games. turicuri. Now they De want those telefonul ăsta nu placements. joc nici, vreau telefon nou să Ca iau. lunele joacă. Yeah, looking at Nu sunt reagentă, eu вообще mă duc din pub. Cum e? Cu noi e să joace. Da. Așa. ESF. Așa jucăm. Da, pa așa. Pe bani. Da, trebuie. Игорь, да ты вот извини зарплата, можешь duci la Nelia la Darwin și ții un mob? Nu, dar nu pot am să iau. Da, ce? Dar ne-a luat Android ăsta de control. Now they're starting to see more teams that tour on the border side. Alea că târziu o să iau. They are Bun. indeed El e pe Nelia, brat. I say this every wrangle, every circle that happens. There's Yellow always banana. something in a wrangle I go, oh, it's one of my favorite parts of a wrangle to be Okay. on or to Asta watch de or folie, mă. whatever. I do it constantly. But I tell you what, where El SPG lucrează are la right now, that Ardeul. north side, but Oh. more so where Alp is currently right above Roshawk is one of my very favorite places It is, to play from. It's so much fun. There's so much good terrain to work with. None of that matters though because we're not Вообще going și there. Zone etapa has gone straight down subainteresantă to de Grace tot. to South George. Ce? Now Și etapa I subainteresantă de tot predict it's aici. time for a Neptune. I Nu predict te aud. we're going to big fights on that Nu mă aud. mountaintop very shortly. Te auzi There's rău. no way a team is going to let Da, that mă. stand empty for very long. Ia You're zi și talking eu. about Everest, right? Aleo. Yes. Mai normal. Yeah. Hell Zic că yeah. și etapa God, subainteresantă de uitat aici. Oh, I missed În Everest so etapa much. finală. Oh, În bring it on. Polonia. Of course, with a lot Heck more yeah. teams going Și în to Polonia și în go to finală North cred că și America, mai that interesant. arguably Dar ele câte create a echipe sunt total? space 24? for this gaming. They 24 create și 2 sunt moving invitate în because finală. of that engagement against Big Baby. They're going to have the nameless in front of them. 24. Ia SPG șoche, moving. băi. I really love this compound, by the Și way. 8 echipe outside of bălitesc. North. George Da. Paul, nobody had occupied it, and it's left it wide open for SPG to move down. And Pe nu they top take 4. full Uite, advantage of zajebiście it. jest. Bля, noi ne uităm pe la urmă deam și noi ne uităm un meci 2 și gata. Poți pe stream-ul meu, eu de-l închidem, da. Turneile astea le aștept jumătate de an și am mai așa paraș. Dar te-mi-ai făcut live-ul și la unde tu ai zis că... No, absolutely. That's a really Comentez smart highlighter? thinking, Da. switched on move Și erau from multe them. highlighter. Nexus just moving in on Erau, TNL, normal. though. Am mai Is she the last privit guy eu de-a lui for Stas, încă de TNL? atâlea, am No, mai this privit got unul free up, normal. so that's La moldoveni te-ai uitat? Noi de ăștia ceva tineri. Da, erau câțiva. Și era ceva podna. Sau nu? Nexus on 6 eliminations so Așa, far. așa. Oh, Știi of cum? course. Highlight e Yeah, well, highlight. Baby. De-am Arguably the Mie first nu one se- were, momente din- easier than most, but Depinde de câte again, meciuri pui momentele. taking the confidence that you can get from early game eliminations and moving with that and not being afraid to take more, it's really important. that Clar we're că nu able se to compară cu recognize al lui that as Stas, well. dar postim, da? We talk Merge. about Everest. Spirit are the ones to occupy the Ia, mountainous bal și fac, te-ai terrain zis of numai și. Argo. They sure Mă are. le I don't trezi la blame via. them either. This is Hmm? a pretty predictable Le-ai trezit cum ați position grăiați. for Team Spirit, for Kitsune, for the other guys here, and it's gonna be quite a nice one, a great spot for them as the zone has gone that way. It will Ăsta probably ca continue cu to be escape. somewhat in the new circles for Ja, bă, a asta ca o while. proză scătă e So ca it's a great challenge. spot, but interestingly not contested. It's a Dar real și hard one Nexus to caută fight, but you challenge, know what? parcă. Let's go for it anyway. Вообще, We're я not gonna see that Oh. right now. We're gonna Ba, see Escape oi versus хорош, STL. Ingu, și a treilea. Ba, dai brate încă un hit îi mai trebuie. Oi, молодец. Și facă ei ăștia aici, oi. Fac bine cel Inguș? Конечно. Да. Страйкер, то, да, Ингуш к 3х вообще и танка, и калы Am машина. dat niciodată, pe dânsul. А? Nu m-am uitat niciodată pe dânsul sau pe dânsul. Are highlight-uri ебанутый. Фути ништи высочь по сахуешь. Map Escape Esports will need to look back and learn from their mistakes coming into tomorrow's or the rest of their
games in Arango Звуки, coming into the coming 50% days. Next это phase общий popped up, громкость and it для is a bit of a south. Я чем обукурка на мажоку єск. В'яз да тонк макя майпі міні нахуй, но требую коня да сама гжоку енглеш. Вообще на фарде сборной, ну не как у них. А так тема бейбить душеju. Ну, пред. Мы душем потяну на резервиста. Потому что реально... С чем ростер Даша, ну, кред мы душем. голос, но вот хотя бы до такого результата, как вы сейчас слышите от меня, я вот хочу сейчас показать сразу о том, что у меня на микрофоне никаких Oh фильтров не my god, the высвечивает. way you said that was По actually факту, fantastic. But Стаса, кидай щит из такого. it's again, Значит, Сауди? only a Да. compliment towards them because Пиздец, наушнич кончено. Паттерн длей. so valuable to Кому Сауди кис дамаш? succeeding in these games. So well done to Рупи нахуй микрофон, аж Rush, нас I'm surprised they're still in South Georgia. Я ебал, вей. In my opinion, that's not really good to stay there for too long. Друзья, это You моя end up квест having решили, too кажется, many если people постресс. surrounding И you, вот это. while Nexus А, have to move ебал. up towards Everest. На карик, кажется. Метели, ну что, хороший сейчас. Лям, шпешель. Потому что искать перекор играть в рейсовую фирму. Ага. They being cooked А by ты Feck дешевле. will attempt to slow down the members of the Nexus. I It's think gonna Nexus were scout aware chill. of that, maybe heard the Nave being cooked up and moved На ульте, back Стас. away. I like this entry point by Nexus. I think if you're gonna Fight serious. encroach onto Everest, it needs to be either on the western Делать, side or а the есть eastern блюдо, да. side. Так, Мауит. And Nexus at least trying to pull it А out. просто However, настроить как Dorian бы gets микрофонок. knocked down and Наушнички he's стеса scared of охуенно. that. Moving О, кстати, это реально slightly файт пиздос. away, have at least Спереди the там уже benefit спрейбяск of файт. that. By no means is it Бля, щели время. Вообще редок сокола, бля. in their favor just yet. Redox takes a ton of damage. Спереди там уж Кердисусов спрейбяск файт. Ну, ну, я кред как штиг. Я еще как штиг, да, сперкал прейбяск. I have to say of Спиранка, the да. two, I prefer the the western side to push this on. It's much easier just because the eastern side is so long, and then you get these fights with the big Да, норм nade стала battles пики and not a катари. whole lot going on. Я There's там no смеру one те, что hitting экипы, each other птезин до to get супер. those sprays down. So it can be really, really difficult. Нок. Zone is putting pressure on Nexus. They got to do something drastic here. There you go, Redox. That's the Большой drastic турпат move. челику Push in with естественно. the vehicle, trying to bait them, trying to do something, and it's working. Oh my god, Kapahala. Бля, что за бреды? Что за бреды, ефак вообще, вы? Пиво сахай граунду, что ты суп. Бăi, ai așa impresia că e s-o îmbătat teți, băi, înainte de jocuri. Și asta вообще nu uite în spirit ăsta. Даже если și... Ой, хорош, Сережа, Макарон килой выход. Дорин și жесткий. Ideea, ești de firis. Serioja face un clash, nu știu. Бан, да, клач. Eu sunt șocat. Да, свои аптечки его батьку хп. Ой, пусти чё, ой, пусти душа шанс соло, что за бреды? Давай, Сережа. Капитан верс капитана, Роман. Да капок штык. Чего, фак? Да, ба. Он Ты это сбец. Роналдо. Тец, сбец, тец. Сережа, как штига, а, ну. Ой, Орда. Сережа. Сука. Это что за бреды? Ой, Щику спирит, ой. Йо, канал высташи Вадиму, Ну, дивиться. целен Катария, конечно, Нексусу, да? Кого хуя соградит, бей, так Капахала до дерева, Вайва, коло Дорин, нафига соградит. Шинкшнави не квят. Без хиляска. Я кажется, здесь браслет скрип Инстаграм. Если скрип. Это кого-то время.
Поверил в stance себя and просто. staying in the crates as now the teams have to come to Задусал him. пшез. Next to go down, the mine weapon are in. It was only a matter of time, and we're down to 12 teams. Ei măcar 10 killuri au făcut, lor li pохуй. All this action for Cine? only for still 12 teams Nexus. left Ah, alive. It Nexus. feels like it should be the top 5 Păi, at dar least, spiritul but ăsta e many more where that странно. has Eu come nu știu ce from. za huinia îi joacă. Nexus taking Mergem mai a departe, mă duc sixth să of the lobby with them, though. That is a mă stroiesc. phenomenal result coming in from them. Că nu My e goodness interesant me. deloc. The rest Ia of uite, the teams 1337 mostly just primul have loc. one eliminations with very, very Ia e even Mai for the rest of doi. them. Rolkis trebuie și I e like what mândru. Alp is doing. They've got a nice small split. They're not taking Primul loc e too much Babe. territory. They're not being too, loud, too shouty. They're letting everybody else do that. They're just holding their own position. So I quite like that from them. On the А other ну side, aștepta though, mai looking at PMSL ăsta Kraken's, și you așa got conчено. TNL here. Shum, the last for his squad, just sitting there. The last two for their squad, rather. Just saw him in the corner. They're just gonna be very, very quiet as 1337 set up shop way. over in crates. Yeah, well. I mean, on top Скрip of школу, бля, да, the TikTok crane, ты эти that's робы. a very risky position to be in, but it can be very effective. Shum is going to have to kind of bait Lithuania's players away from the buildings and out into the kind of open part of the crates. Phase 5 shifts down the southeast. Fantastic for Leo Esports there in prime position. да, One of the бля. lower standing teams. Я от Oceans on ла 30 fire. 37 Now have cum to și move de acolo in, but they're teți gonna niște have to face containeri. up against Alpi and Rush either side of the road. Cam ruinat, poate Uit la Leo și split serios sau pațani. după split-ul ăsta poate să mai rezolve ceva, să vadă feedback-ul ăsta negativ. Și nu interpretă. Insane. După split-ul ăsta? Nu, general, da, după anul ăsta. Ia să ahuiască, n-ați mai bă jucători la anul. You gotta know when to go together and when not to go together. Yeah, it's interesting. The trigger discipline there. Dakimi, you are a better person than I am. I would have gone for that Stase. shot so fast. I know, right? But Cine he's acolo there. la Glovo? Nice discipline coming in there. Meanwhile, Junior has zero Oi? clue. Ooh, who's over Cine acolo here? cu Glovo? Nu știu, eu am închis microfonul cât mă uitam. And that's where you have A, that la advantage, Igor, da. right? That sneak advantage. Unfortunately, they can't stay there forever. They have to move in with that zone, and that's what you see them doing now. But still have that advantage. We'll see what they can do with it. They have a little bit of a warehouse on the very northeastern edge of the circle that can indeed gather together as a two-person team. Next gen, inside the South George crates. As a full squad, 12 teams left, 35 players alive. The side of Ocean said they're going to have to move into the edge of the circle and they're going up against Alpi, I believe. Au predicții și nie top 1, давай. Was involved. Rașonku on top 1 as mai e, maș. Nu, eu pun stavku i da treba skide harta, bля. Team Alfi's position to lock down. EBR, locul 12. Suca. Făcut ceva, baby. Da, au murit primul. Ne trio ăla. But at the same time, Oceans are in a bit of a sandwich position right now. You do have Rush still keeping a lot Aici sta of clear control angle-ul. on that A side. treilea. I love E how a they patrulea position meci și a treilea themselves era el. inside of that De South patru ori George a murit area, that primul, little da? corner that Așa. has a great view of the rest of that south side is a really, Cred really că good fac spot for them disbanded to pe be in. PMSL They ăsta. just have to make sure they don't get knocked, which I think one might have been, but it doesn't matter. You Ia know, lasă you Ender, both că vreți de eu cover hai as ieși. long as somebody doesn't push in, which at this stage I don't think they're going to. You should be okay to get those reses back up and running. I know the circle is about to shift, but credit to Mabitex. I think their A, position SBG is top 1. away from the buildings, but those high heels out În 2. to the Han right of 3. people are incredibly effective, and they have a fantastic spread on a 3-1 split. The final player, Так, Leo, синий я топ he's 1. taking shots towards Kenzu. Бля. Where's this next phase gonna Ну, go? știu, I e kind of want to тяжко, see greu. it go Rașul north poate să iei. into the buildings, 'cause that will make Stai it zona very să o vezi și zic eu. Oh, it heard you and said Aici no, care not crașanesc today. primii. Asta vreau să zic și am. Cine dă crash în centru, așa l-au câștigat.
Рашу вроде, если машины идем. Уней машин. That poor solo must be just terrified right now. Если идем trebuie He's like, splation. listen, I'm not causing any trouble. I'm just out here minding Da, my ladno. own business. Well, not Точняк, anymore. у вас стрит до Kajuma колер. getting junior out of Yeah. 1337. Finally, А, that's стриж coming into тио. play. Nicely done there. Good surprise. Ой, Стасей, But now ласай глобача. 1337 have bigger fish to fry. They've got to get into that zone. They have a nice spot in zone. Я теперь Alpi починить are сезон thinking the same бонус. thing. But once again, Mabtex Sadila are Alpi somewhere până să in the întoarce corner, am să and închide they are zona, gonna da. be Eu some sunt high ground, real așa? troublemaker Ia. for Синя Alpi. Раша, украшение такое. Mabitex Ну, missed сезон the бонус. prime opportunity to push Да, into the Раша вроде. warehouses. In my Без opinion, they беджины. should have known that there was only one player Esta from kalvet an opposing klash team killer. at that moment. However, Rush have Mab. proven to be the No, benefactors Mab, of stai. moving in a bit No, no, early. no. Again, those warehouses Leo are așa la definitely încă în angare. tricky to control because it's very open entrances and you Yes, can't be but- shot from Раша, Just по angles. идее. the- Ну, The Раша, fight Раша, between да, Раша. Alpi and Mabitex is going to Ката be Раша и very, топон удар. very hard to handle because PMSL the pentru second you Kespa и go кого. over the dip and hill, you're going to have to like Те score звонят, все 7, заебили 13, PMSL и 37, to the NGX north, украшение, ну? overbearing Да, and вот Ну, это. Sanders Раша, is Раша. going to get the knock onto Oron. That's going to allow Alpi to push a little bit more forward Esta in the ca direction minus. of the rest of Mabitex. Yes, indeed. I forgot that Shoot to Kill were even here. I haven't seen them for so very long, but Psyox doing the work, getting the job done, gets a little trade pretty much immediately, but she goes down to the play zone. That is unfortunate. Oh my god, driving around Kenzo, what are you doing? Your tires are Whoa. gonna get blown up. He goes down fearless of Team Alpi. The M4, the DBS, a good combination to have. Mabitex still have a player left up. Очел He's гашкаш. gonna move away. Haisu, the final player standing for his side. 8 teams left, but only 20 players. One team has a full squad left in this game, and guess who it is? It's Rush because they moved in quickly off the back of the South George building. Incredible timing, and it's really synonymous to why they've gotten 2 chicken dinners so far in today's games. Could they get a third? I think is 100% possible. They move so quickly, so early. Ca echipă este care a so rămas, nice. în I afară tell de you what, SBG, parcă really slăbim needs все points. în It is qualifiers. Ocean. They have Вообще struggled so потерянные far, and чели, here they ще are in the немножечко top мижак. 8. Could they get a placement point? It's a little early to go out just now, but down goes Frooks. Can Я the щи Gosh do просто. anything here? Сука. Ну, Oh, no. Щишара лоскоса, стай пиздец. Ой, ну Марашу жалко ее, ну что Рест Паркс потерянный. Ну, просто Раша дamos До SD того, Prince. прям Гатас уверенный. Даже SBG убляла к экспириенсау, даже PMGC плееры, PMGC. Да ну жалко, Шади уверенно. Надо просто Yazık Noisha yaşarat potențial în cololeac. Ей, ну при Айкында еще как сдолцели здесь жука. Сразу при топ-6 проход. По имени Sharp надо его. Ей, ну кредилям, конечно, има и Sharp. Подаваем крашем чем-то в зоне. Давай. Pressure is being put under as we are close to the circle closing in, but Victor with the beat with the Eu cu Victor DBS să șcată picks de cu up patroane în more urmă. eliminations. That's a mind L-a rugat pe Instagram, i-a făcut Nicely review. played on both ends, I have to say. They will, I-a of zis course, cel mai bun be jucător SVG din takes the Moldova, cake on TD. that one. I like the push by Alp as well. Look at Și-a that, just jucat? moving to that Ce? other jucat, hillside there, or at least behind Așa, it. minim, a Yeah, câștigat okay. They're gonna be 26 going la 5. behind it. There goes the smoke La wall. They're 7. going to be trying to go over onto 1337. This is what I wanted them to do from the beginning. I was hoping maybe they try that eastern side, and they are. Well done, them. Not quite in zone yet. Don't stop now. No. I guess maybe a little bit of a loot, little bit of a scout, but come on, guys, you gotta push a little bit further than that. Așa stopul la rând la 2 sau nu la rând? Unul mă. Da, două topuri la. А моя триля. Yeah. Crashes in as SBG Да, SBG have, после факта and проблемы. looks to distract the side of Rush.
so they can move in. Так, They've давно also got to contend with this side of Lithuania while Вот. this fight starts to break out. Nades going through the big Ой, windows of бля, the warehouse. сидя проб. Lovely Molly could do a lot of damage onto SPG, not quite connecting. Still 3 players inside the warehouse for SPG. A bit of a stalemate now as phase 7 will move into phase 8. LP now gonna be making that Давай, давай, move. давай, Oh, давай, was it давай, just давай, a давай, little давай. too late, Найс. perhaps? А, ну I ладно, almost окей. feel like it might have been. There was a lot of teams fighting in the north side they could have moved into, Физикил? but they Да. just left it slightly А too давай гляну. long, and that's where they're going to be Hélas. taken out 1 by 1, or rather 2 by 2. Duo still left alive. Maybe they can do something with that. They are slightly in zone as they snake their way in. And plus, Rush have bigger problems. SBG right next to them, 1337 across the way. 1337 need to get inside a zone, but are they going to make it? That is the big question, Miriam. What's one of the greatest comedy franchises of all time? It's Rush Hour. And guess what? There was 3 Rush Hour movies. Rush Hour 1, Rush Hour 2, Rush Hour 3. And in the words of Bill in the WhatsApp production group, it could be Rush Hour time as they look to claim their 3rd chicken dinner. But there's 3 other teams around them. They do have the body advantage, right? Up as a full squad. And more importantly, by the way, a 2-2 split across the warehouses, so even if 1 player goes down, or even 2, they still have 2 players, right? It makes it harder to make Бля, да ще раді щептати їх зона пянгаря з кішей, чи ще ще керну собробіти. Уніші нема... Jeszcze jak mejkiem. No rush sobie nie psydej i crash. Into the top 4, Yes, silence that's goes how you down at motivate the hands us. of a Mori nade. Ай, пиздец. С тем снумариш, ті ж майгені майстей олякла маржня зоні. Морь, макар пилоку 2 what і LB 3. should have done, right, while the other teams were fighting. They should have pushed in, but that's not what they did. No And here we problem, go, Rush. Rush versus SPG, the top 2 players. Lovely flash being pulled off the side of the door will really block out the vision, and now Rush are pushing forward. And that was a perfect engagement from Rush. Indeed, Neptura, clap Пиздец. your hands. SPG shut down. There wasn't really much that they could do. However, that was a perfect Rush, бля, engagement. And паркажок now there's паблик, just нахуй, one его реально. team left Всё. in their way. Silence goes down. It's perfectly executed. Chris Tucker, Jackie Tan, they would be Ой. proud of Russia's performance in Треба this буде last полкат. Wrangle game of the day. And Ми на it лук. is chicken dinner number 3 for the side Да. of Russia. Ой, Стаса, это ну дорника, мужка сангандощимчика. Asta eu știu. Eu încerc prost să fac fix la căști. This team. This team, man. Ти ж Who are шламень из they? моей пцен пилай, Really своп, пламень пилай, вообще не минус крик. Fantastic work from them. I mean, I Це said that дурніте. push onto SPG. Да, вони Just словами perfect. нулеша Chef's интереса. kiss all Она и тла round. ПМП What a game кацвітав. coming in from Даже them. лапы маяка світав Oh моей my молодці. goodness me. I mean, I'm both speechless and can't say Я его enough at the вчаля same time утирал. about these guys. Че? I know. Спилай вовчал и If you Паблику compare- залог. compare SPG and Russia or Russian До Да усула. ладно. SPG Цвет. and Nexus against І ларушла риба тресують моцнощ. It really shows how А good вот, Rush were там with как that engagement because SPG интересно, they're что там. not a- Маймулдик not a та еще bad team. по-любому. They're Вообще он Ну, суть имени. get the better of То, что вся О, еда 6 вкусная, суть. Ебать, нахуй, щи задержка аричела. SPG и Nexus. Гонза топ MVP по ноках. Щи задержка аричелик, пиздец. И приятно с Евро 6 судья, мне кажется, это патинажа. Ну, блядь, конечно. best team so far in this lobby. Да, еще оно маслипило меня с Yeah, кривет. it was clinical for Рест Rush. из Just дор. absolutely clinical. Yeah, three chicken dinners. Пиздец, in рашти, 5 нахуй, инка games. до Sorry, 4 дзечпу. games, should I say. Ой, Игорь, Добре. я цеки пейка, я тем сжикам, адик путям бы сжикам шной. Да, ну, интересно, партнерка отражена. Ну, как тут его Конечно, спали, ладно, круто. 9 eliminations from SBG. You've got 8 eliminations from Team Alpi, and then a big old Ну, что не 10 спари, from бля, Nexus пердер Gaming. So детим, бля. you've got these teams. It's not like Rush is just Шинкшфера dominating призовой. everybody and everybody's not doing Это, well. сука, You've здесь got some really heavy hitters, and Жёчка, жёч, да, just ктя тренес. coming in and taking them all one by one. So
it's just so much fun to see. I'm so excited if they don't end up doing well on the Miramars for tomorrow's Erangels at least. Yeah, exactly. It will be a telling sign if they can continue to evolve as a team coming into the latter half of the qualifying games. But certainly they put a bit of a target Da, ui. back, and teams around them will be. Eu nu înțeleg aici și cu Baby și cu Team Spirit. Asta real e pizdeță. Eu nu mă așteptam la așa rezultate. Let's have a look Я at когда the echipele astea două overall reale nu mă ranking așteptam. after 4 matches Типа, today. Rush team ладно, are on Baby ca Baby, dar Team Spirit. 67, that is 17 Și Baby, points бля, ahead пиздец, of что за second хуйня, place. блядь, и парк с тем нахуй сижаешь, That's серьез. incredible. Oh my goodness. It's And you pretty look at low, the no? rest of the right. It is. Ну, it что? is. I mean, you look Я кому сейчас сделал? between 4th and 5th place, right? Yeah. Oh, there's a 6 за bit of 7 a- пункти, of a- блядь, of a ага, gap ёшт. there. But second Patru to fourth, meci. 50, 49, 40. It's so close. Yeah. So Da, for the ideea m-au fact that prahos. Rush O să team nu have been mai... able Capcom. to just soar ahead of all these Cine să mai teams, din capul acolo? it's just Acum such fac a 10 puncte, great i-am job luat. from them. Also, quickly mention, Shoot to Kill and SBG have won nothing, and they still have come in second and third place respectively. So, looking really nice. They're very consistent in terms of those points. Yeah, As we go on down и ultimul the loc, list, bля. yeah, it kind of weighed. Din puncte în Maybe cât? they've only done one. Пиздец, I'm эй. surprised by that. Просто атикета пихарта нахуй, ж пиздеш киллер, și faci mai multe puncte de-am. E joacă foarte retras, parcă pizdeț și tare suntem să joași, eu nu înțeleg. Sunt 3 echipe, blea, bune, în rest e vai de pula la echipele astea. Da, ăsta participă. Ha? A juca asta când tu ești în joc, dar tu просто participă. Nu gândești. Nu fac nimic. Da, pe asta e, blядь. Zic numai, vreo 3-4 echipe bune sunt. SBG-ul, Nexus, Team Spirit și Rush. Все, în rest, vai de dânsele, blea. Și ăsta ca o bun, tot joacă normal. Dacă n-azi așa mă o să fac disband. După turicul по-любому. Da, eu tot la asta mă gândesc. A să înțeleagă că trebuie schimbări să fac. Ca și același fără RB mă gândesc. Da, pe ești понятно. Вообще nici n-are sens mai ții echipa fără price pool, fără nicăi, joacă, implic de la max. Da, asta e pizdeț, конечно. Da, на мандру то cam e trist. Da. Oi, Stase, vin cu obrat. Văd nu ești jucat și ceva. Unde e Stase? E și macăr. Da, el este, dar e închis microfonul și crește. Все, давай спор la live și noapte bună. Давай, noapte bună. Стасик. Ой, Стасе. Мой киданет напарнику. La băi și ne câștigă. La noi, din câte observăm, Baby pierde. Și cam nu-i bună treaba. Dar e plictisitor, domnul Paul, cam e plictisitor PMSL-ul ăsta. Înainte era mai interesant. Mă uit că te-ți plimbă numai și fac kill-uri. Adică cum te-ți numai câteva echipe, că restul suntem să joace, parcă. Și
multe echipe nici no name. Nu le știe nimeni. Păcat, exact cu Nexus și-au luat fight. Da, dar ei nu înțeleg și caută acolo ca tare. Parcă n-aveau spotul ăsta, nu? Cameșchi. Adică Nexus știu că mai săreau sus când n-aveau ruta. Dar Baby n-am mai văzut să sară sus ca tare. Da. Trebuie să se întâlnească la ultima zonă. Sperăm ca să întâlnească pe viitor, dar nu știu. Cam ne pare că foarte retras joacă Baby, parcă au frică să joace. Și echipele slabe, Doamne ferește. Sunt vreo 4-5 echipe bune și atât. E Rush-ul, e Nexus, SBG-ul, STK și Team Spirit și cam atât. Restul sunt vai de dânsele echipele și ele. Multe echipe nici n-avem idei că există până le-am văzut eu acum. Sfârșit contează până la urmă, au timp încă. Catare nu prea au timp, Paul. Câte meciuri au fost? 4, da? 4 meciuri au fost. Și mai sunt încă 8 meciuri. Cam atât. Încă 2 meciuri azi. Și încă 6 meciuri mâine. Pentru grupa la Baby și Nexus. Și atât. Se joacă 3 zile. Și dintre care 2 zile joacă fiecare echipă. Fiecare grupă joacă câte 2 zile doar. Așa că timp nu prea este. Poți spui că aproape jumătate de-am s-o jucat. Mobile Super League EMEA Qualifiers for the European region. You see, my name is below me, Imperium, joined by Neptura, to bring you all the action. We've had 4 games so far, 1 Sanhok, 3 top Erangel. We're 16. starting to see kind of a bit of a trend of the top teams. Trebuie puncte pentru top 16 cam. Baby au un punct, mă ting. 2 more games still to go. Și nu-i bună treaba. We're going to be heading over to Miramar, arguably my favorite map. I'm not so sure anymore just because I don't play for 6 hours a day like I used to. I don't snipe so much anymore, you know, whatever, it's fine. Well, what about as a like a commentator / an analyst? Is it your favorite game your favorite map to analyze and to commentate? 4, cred. Și 4. No, it's probably going to be a wrangle because there's just, you see the full Să scope vedem of amul teams on a Miramar. wrangle, which is really annoying for me to say. Păi da, să fie Miramar, că văd că au fost 3 wrangle-uri. Wrangle is not always my favorite. A wrangle, Sandhawk, one of those. Miramar, Sandhawk, one of those. Usually my faves. So, but from a coaching or analyst perspective, yeah, I guess a wrangle, just because you get to analyze the most out of teams. But the one thing I do miss on those wrangle analysis things is no one ever really uses any DMRs, no one's using those snipers, and that's what Miramar is all about. I'm really hoping we see some of that coming in here. Going back a couple of years ago, we saw the likes of Stalwart and a couple of other teams really kind of bring into meta the snipers. Unfortunately, it's just because learning and executing a fine spray with the M4 and 6X, it just kind of... 2 Miramar, da straniu. Un Sanok, 3 Erangel-uri și 2 Miramar. Măcar să le fi amestecat, știi? And basically nerf or at least added more recoil to long distance M4 spray or AR spray. So yeah, I like that you bring into point Miramar and the potential strength of a DMR or sniper. Playing path is pretty good for this big desert terrain. Allows these teams to go all across the map. To be honest, you couldn't ask for a better playing path.
Așa nu a mai fost. Păi de asta și spun și eu. Auzi, mai tușești. Make yourself. Auzi, mai Yeah, did tușești. you make yourself cough from that phase one? Maybe. It just had to be done. That's just so awful. Can we have a doctor, awful, please? Can we have a doctor to treat that? Păi da, next gen ăștia ei-s duși, ei-s loviți în cap. Eu nu înțeleg. Pstitet au contest. Și pstitet pierd contesturile. Eu nu înțeleg. Dacă tu ești slab individual ca echipă, cu și ocazii tu îți alegi niște spoturi gen Los Leones, Bootcamp, Pocinchi, școală. Cum, blea? Deși îți alegi așa spoturi? There are quite a few teams. That's what you Mai get ales when dacă you nu știi să le joci. Și mai ales dacă series echipa e where, slabă. teams are going up against each other for Hello. for the first time Alo. and a playing path that Ce s-a complements the Los întâmplat? Leones finish. The Da, one e thing ca about ne Los uităm. Leones is that you can fit 3 to 4 Mai e oameni teams, clari? and arguably Da, 8. to the point where all 4 teams Free can kills. somewhat Stai seama disengage free away. kills. It's a bit similar 70% to in din San echipe Martin sunt as well, alcoolici. Care however, it's 70%? Eu am zis 5 echipe bune. Ia ca, Standards SBG-ul, isn't gonna have a good Nexus, time, he's all Team on his Spirit, lonesome, and that's gonna be STK, SVG. Rush Quite nice. și cine mai este acolo? Gata, cam este. It is indeed. That's a shame, Alpi. În rest, n-ai concurență, n-ai nic. Și Team Spirit, eu nu știu ce cu dânșii azi. Oh, and he missed. I thought that was going to be the epicest move ever. Drop Ocean, ia uite, Oceanul Atlantic stă acolo sus. Ăștia n-au idei de joacă acolo, numai Akașa o mai jucat PUBG. În rest, și Akașa tot, că tare au zis că el se lasă de PUBG, dar văd că joacă. It's not a rush hour moment because they're not. Well, you know that. Ori este e alta Akașa. Nu știu. E așa, e așa. Whoa, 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 whoa. Ceilalți fac experiență. Ei, ceilalți mai gine nu jucau aici. Eu, uite-l pe Mohamed. I know you're young, but you Mohamed never n-are seen rush treabă. hour. No, I don't think so. Maybe when I was young, but. La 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 Your parents have failed you. la Da, ui, frate. la. No! Eu testez. God. Oh my goodness me. M-auzi normal? So Yeah. your homework Excellent. isn't to research teams for tomorrow's broadcast. It's to watch all 3 Rush Hour all movies in three? honor All 3? in Okay. honor of Rush team and their 3 chicken dinners today. You have to. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама Tell her she has to watch all меня 3 с Rush Hour тобой movies. заберет. I'll look into it. That's all I can promise. But yeah, I'm not Intram eu cu Toma și vorbeam pe toți. Ei, ale ne știți vă și voi. Aveți jucat și voi ca Mohamed, dar este mai. What an interesting name Oceans on Fire is. Magamud. I'd like to know the. E greu să te lași de PUBG odată și ți-a intrat în vene. Nu știu, Paul, eu văd că tare gine mă joc cu Kespo CS2. Noi n-avem treabă. Да joci acolo? Yeah. Zis că greu te lași de PUBG odată și ți-a intrat în vene. I'm not a scientist, but I've seen it. Și în grupa aia cine a rămas? fără RB, Dagestan, Classic. Ei, și fără RB o să joace, cred că tot așa ca și celelalte echipe. Dagestanul cred că să joace normal, Classic-ul și Shockwave. Dar Shockwave, nu știu, să vedem. Cred că tot a joace normal, imagine. Unfortunately, it seems like they've hit a bit of a brick wall in terms of other teams around them have just essentially found a better form for now. I do think Leo Esports Leo, ia uite, Bostan, Leo Bostan. They'll just again they'll be one of the Leo teams I think Bostan will benefit 33. pretty heavily from good VOD reviewing. Absolutely, yeah, and I tell you what, I feel their pain. You know, Блин. when you have. O, și grenadă bună a dat. Ui, blea! Ia, iubă, rебята! Брат, ты в стрим? Да, да. Я. Will benefit Главное, уйти. really from Uite. good Ies afară, reviewing. spari și încălzești haieșcă la gard. I tell you what, I feel their pain. You know, when Пиздец. you have. Not a level Ia, iubăște și nu ajuns la gard. Ебать, ебать. of
Nu cred, eu nu cred la și mă uită. at their disposal. But we have a little bit of Suca. a scene over at church here. We have Au două echipe serioase aici Mind- fight. No, not Mind Weapon. It's TM and 1337. Na, no. Oh, what a name! It is the mind weapon going up against Yeah, the you side. boom. Yeah, Generous is knocked down. Suca. TMW. La noi când e mefut, la jumate de aprilie, după I idee. don't read very Da, nu știu, cred că da, Do cam you așa. wanna borrow my glasses? Bă, dacă te gândești așa, maybe. Spiritul, toate meciurile, vreo 4 meciuri eu slivit, da? Da. E 4 meciuri, nu mă s-a întâlnit cu... 3 pointuri nu s-a întâlnit. S-a întâlnit numai cu echipe serioase, că este Cat, Raș, acolo. Da, nu Și știu, de de atunci. nică prosto este eu pe loc și echipele și alea sunt grivneau la das. Da, și pizdăneau. Dar zvira dânși niște 3 pointuri niciodată nu a fost așa. Cum nu a fost? A fost odată, nu? Nu. E numai unele kill-uri au fost contestul la bootcamp. Yeah, very nicely De done. la Nex s-a pierdut, pe urmă la Zmeica de la De la Raș. Nex, de la Raș, de la STK. STK. So important, you know, to have that flexibility come in a team. You know, you're getting pushed. You De don't la expect them Tets, to be able короче. to push back and immediately stop them from taking too much of your space is really an important skill. So nice that they have that Da, la mine mind e, weapon. Definitely este have delay. that on their side. Next gen though, they'll have to discuss what went wrong with 1337 in the lobby though. Mavtex taking them out in Los Leones. That's another good start for Mavtex. But yeah, no, you know what? I was gonna say, oh, but it's not Și the way that zona we roll, but it is домашняя a good pentru position noi for them. era. A lot of teams starting to move out of that position, so they might want to get their skates on as well, or maybe not. The Noi zone bă actually jucam though, that aici, side, unul a aici, little așa mă bit vedem of zona și in ne there, băgam but for the most aici. part, it was okay. Uf, Yeah, Am if deja you're vu-uri up with a prosta full cu mef. squad, a 2-2 split would be absolutely perfect to Zmeica have eu вообще am the ahuit cum edge o of Los slivit-o. Leones Tu and nu the trebuie să warehouses ahuiești down cum o slivit-o. below. Tu trebuie să However, ahuiești că ei the вообще three să află person team la would Zmeica pose când for risk ei are puteau să joace maybe spokojno de pe together linie. as a three-person team would be Încă good. când This l-a was a great văsadit shift pe for Naomi Nexus acolo Gaming. By prim. the way, they landed in the Impala area, able to utilize that south and southeast roadside to their advantage. Breaking team, breaking bad, as I like to call them. Having a player knocked in SPG, now going to be moving forward away from San Martin. Not too many teams are actually inside this phase 2. Out of the remaining 14, there's only what, 5 that are in the circle, 5 to 6. Yeah, it seems to be that way. You're right. There's not a whole lot actually inside a circle, and that's where we're gonna get our action, right? It's gonna be on those Chumaseta cliffs. It's gonna be on those south side cliffs as Да, well. As блин. teams try to be clever, wrapping around, going, oh well, there's gonna be teams. Интересант, конечно. Road. Maybe we do this, maybe do that. It doesn't matter. The zone is small enough. There's enough. Noi teams bă outside jucam la the început zone de los. that Nu you're mai all este, gonna noi de-am de mult clash avea at să some înaintăm point din los, când am anyway. văzut că So, zona îți duce that's where deodată. we're gonna be seeing our E și logică action. e nas întoarcă pe los. Leos, though, on the other hand, I've just noticed pushing E, vaci, mi zvede că ți-i tu minte cum jucam noi cu over on Mef. the eastern side of zone, they're looking to be more of a dominant force coming into that eastern side. You saw Spirit there just making their way in, and now Rush. Where are Rush? They're over in that western side as well. They're moving in just ahead of the zone and just ahead of Ocean. Oh, that is tense. La tine leacă foșnește? Ocean's on fire, moving in through the blue of phase number 2. It's a bit. Da, nu știu it's a dacă big la mine map and it's a foșnește. tricky map to rotate around Asta e. because Asta de la stream you foșnește. really know where you want to go. You can get yourself stuck very, very quickly, and that seems to be the case with Ocean's on fire. They're gonna have to find another way into the circle. We're starting to see more Da, teams asta de la move stream into this foșnește. phase number 2. Ia uite, așa nu foșnește nic. Shoot to kill. So that's pretty good. While Big Baby takes Da, eu tot shots aud un zvuk. out in the blue towards Albi. Nu, asta e de la live-ul lor. Concinei. We'll say Big Baby full squad at Number 2, a couple of them quite central in the form of the mind weapon and shoot to kill. So that's Da, pretty da, good, asta e de la while stream, Big Baby короче, takes забейте. shots out in the blue towards Albi. Hai, băi, și fășeț ai, baby. and they're okay right now. They don't have any immediate threats
but they are very much outside of the zone right now. I mean, they're not even being shown on screen right now. They're very, very outside there. This could be good for them, though, depending on which side they're on, though. I mean, I still can't see them. Аби не зона у спіріту катаря моя. It's a nice open corner of zone is what I'm trying to say here. It's a nice open area. They could possibly sneak in a little bit. А моя фула синкіда спателя, капял ді очан. But it's possible. There's Фонешті, но фошнешті. Щі фонешті. Адікін щі сенск нонцелек. West. I love that team spirit repositioned and got back up towards that kind of northwestern edge of the circle, because it's really important that they're going to be able to gatekeep teams coming in from the blue and kind of push teams around them back and create a much bigger level of space and control coming into phase 4. So quick reaction from team spirit. Can't say the same for Mabtex though. Норм, Сауді. They've kind of been choked out of their own area. Бля, сын какие-то фризур дела. Opting to take that Суня то еще тот ще вафош нешті ладенший бызы ядик. Если он бызы даст, я дела стрим. Дябя Сауді парк чава. Апшти узыком бызы то есть и дела лайв лор. Ну рейс не душим лакес. А моя? Да, бля, сумки стрим, с не душим, щас не релакс. Идем на компорне стриму ку PMSL Europe, апни темпла урм, идем на PMSL Europe. Это пиздец. Тап меня чисто шанкун. Номер масса шамут. Шик. Спирит кураж яр. In Miramar, I believe it's actually their strongest map, at least from my experience of Раш он дойчели еще рамас. they were obviously Не спари кагата ГГ раш. Мне чисто НТ. So yeah, Miramar is for me one of their strongest map, and they seem Да беби кумдинг треск. effectively, especially coming in from Бейби, that San Martin. деген транзон. Nexus now are going to have map attacks breaching Да their спирит пещерных окутункил. Пираж. Molly in the direction of Uh-huh. map attacks along with an aid will push him back a little bit. It is a 3-1 Что SBG, split. пираж Да, да, месте меча и Сташенкун, Мирамар. Which is extremely strong. Having that player across the road really will allow them to suppress map attacks in a lovely way. Сюайку базы то есть алора и он салегай. Just making sure. There we go. Finally, a knock on some side. It's Yeah. Psyox to go on Ебать, down. получше Евой. Surely that's the Здесь push. могу Maybe морежь. not. I'm gonna contradict myself again here. Да панкедил. I was gonna go like, surely that's the push, right? But this is nice. Лас шеуляк Сауда. Остана оста микрофон и походу. Okay, never Просто. Да, да, ста микрофон лашня вакул. I was looking at TNL on the outside there. Па... Бам. А подруга оста микрофону походу. Not gonna go Ой, down. хорош, Дорин. Guess who is gonna go down? It is Kenzu Doran with that DBS gonna be taking him on down. Let's see. Is this the revive? This is. Yeah, Dorna extremely strong. О, бейби. Close quarter combat player. Идем с энчентру зоне опрапи. Такум де блясы ду кончентру зоне, вода дом. I believe the reason why they didn't go for the Сниж full чоляк. is because a player was across the road off the back of the circle. You made a great point that they're not inside the circle, so they need to close out this fight sooner rather than later. They're going to have the Nameless as well, overbearing them from the high ground hill on the edge of the circle. Time is going to be ticking. You can see the Nameless in the elimination feed on Давай, высадец, высадец, высадец. Гад. Тащи, ну я удик со себе. Ну уж. Але высадишь капа. Ай, бля. А пропи. Ебать. Подзач хп и лосат. Ебать, департ со себе. Департ со себе, пацани. Serios Turek băi, fără costume, fără price pool, fără foto, fără design normal. Ai, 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 ai. Полная. Канал мене кошіга нямаш. Дальше mai fugi capăt, подальше. E ca exomașină, nu capa. Acho que шум vine. Acho que Tanelo vai ficar de fight. Was going to be able to push back
this side of Nexus Gaming from the top of the hill. Nexus Gaming. Бать, шум що маємо Comes шукати. on forward, one of their players is knocked down. They're taking shots from either side. Ой, It's so хорош. easy now under pressure. Doran Бать, Дорін once в тут again ботоляк. being the playmaker Ну, for уж this по side. партии пизданешь. Ой, бля, Дорін, йоме, в ту боталон. Я уж Димур мне данок, все, ТНЛ минус. Бам. Ну-ну-ну. Он авион Рамас. Да. А, и пиздок шум. Найс. Он ну его на вапат. Он В3. Да, конкила коло спирит, походу, да? Да. Кто спирит? Да, до киллерей. Ебать, що май кота, то ж ТНЛ, що мака піздял. Да ну, катарі так спіріту, ну й да дянок, лощала Дісуса. Ну, бреві шанси до ріна коло Дісус, що діжосинг. Канда. Просто шуму тупі та коло ножчику мені шум патрону його датли єгзо. Умот під шум мінус дойде. Ну, а елду пастало дат минус 2, да колон, кано і шидя супрал єгзо, ши... А, шкаділа да. спать, а ста Ера, піздець, на що було. нашем моменте сте популярк после номера, что кам тут. А, нашем моменте, когда именно где наша позиция контуешь, де экземплю, для... Где наша граунд. Патр, киллер. Дорін 5. Та, да, по факту он килл мать время, шенку энк 3 киллера моя ПТНЛ. А, і так спіріт, ну є топу на мою вахуй. А усы ей... Блять, ну є Да, топу. стояли. Без кцараты уведомления. Топу, ну. Да, ну, на свете. Стрим. А. Окей. На свете стрим, это нормально. А мені же екран і ларк. Хвач, мені треба так спати під дискордку, не? Ай, лас. Если умеешь шката, дам ще. Лас, усинтриш. Lovely shots from Leo. Gets a knock onto one of the breaking team players outside the Los Leones. Shoot to kill are waiting in the wings down in a compound on the edge of the circle. It's going to be tricky dicky for Leo Esports to in any way survive. Śniewa incentrum. The roadside. I mentioned shoot to kill. You've also got the mine weapon as well to the north of them, and they're going to have to pull out a Mabitex and just go somewhere and commit to it and hope for the absolute best. Basanic onto Victor though, SPG under a bit of pressure. Easier said than done though, Leo Esports. The vehicle gets blown up. Ола, лево ешьте. Щивайку потериться ешьте. Nexus лог 3, бля. А, и он ки спирит по Nexus. Щё его Да, спирит надо не штичишь, ешьте он файт. Nicely done there, taking out Nexus of all teams. You know, it's really hard to take a team out immediately after a fight like that, right? But you know what, Team Spirit, they've done it. They've done a good job while doing Батя, иди мол нам возу пимера марча или кустей пхгш с швак кавер кумуазик. Наша позиция. Да и все, гата, я лдища на моес. The side of Oceans on Fire and Escape Esports. So this is a big opportunity for one of these teams to kind of kickstart their level of confidence coming into the final game and hopefully rack up a couple of points in the overall standings. The mine weapon's still in the center along with the baby. It's like all those three teams are just kind of going, okay, stalemate, we're still in the circle, let's see where Faces goes. Escape, they're still here. They're still at it. Full squad as well. There's something to be said for just keeping to yourself and outmaneuvering teams until the end stage. I mean, they're not quite in the placement points yet. They've still got a few more teams to eradicate first.
when it's a better result than we've seen so far from them. Unfortunately, the zone is not going to help them with that. They have to move in. They have to move past Escape Esports, who's priming a nade right now. That's got to be good, right? It is got to be pretty good. However, shots in the back, I think, from SBG will prove to push Escape Esports down. That will give a slight opportunity for Oceans on Fire to carve a bit of an entry point. They have, I think, a bit of a 3-1 split. Nets being a great part for Ебать Baby's Jink. success in the points that they have scored. I think it was the Все-таки Мирамар и Мирамар штигл. got 3 of their eliminations for his Очень хаешка я да. proven to be thorn in the side for both. Трехочковая. While as the next circle shifted up, I tell you what, Team Spirit are in the perfect position down on the southwest edge of the circle. They are. I mean, if we talk about any team having the dominant Пиздец, approach here and being able бред. to win a game, Минус Лео. pick who's going to win, it's got to be Team Spirit, right? You've got to be able to take advantage of that when it's given to you and just run with it. Especially when you've got all these teams on the Стопы northern носу side, определит man. щебрез Look at фака. they're all at it, all together. SVG's looking here. You got Escape, you've got Ocean. There's 3 just there. Then you've got the third partiers in the background as well as. So much going on right now. Armor getting put down, helmets getting damaged, med kits needing to be used, utility Нарикум, Team Spirits, ну и топу, но остави фарти и Мари бред. Ну ей. Ну ей топу, но остави бред. А я и топу. Дем Baby фашка в отковерлейцу apropiat. А да себе что напой. Gata, Baby, nu mai iese de acolo. S-a moare la zonă. Молодец. To escape esports, the edge of the blue was their friend as they shut down Oceans on Fire. Now they're just gonna have to make a push. Ой, бля, зачем интересно, Стас, я выйти. Я выйти, брат. Вип-пуш. Я выйти, брат. Да, на окно сдобди парить. Ебуш, а мы вообще РМФР тачка, пацан. Хороший, но сопу не спатила туалета, долбоёзи. И пиздошел граунду, на самом деле. Пиздошил, да, машина пиздец, пиздошил опусу, долбоёж. Ой, макарпорио до по туалету, дела нахуй, ну. Макарен торжил с кавер, ну. Блядь. Очень смог пиздосу на крышу на туалет. Ой, да, мамир, ще хуёвый жак, и что? Дылый крышу на туалета, сам ее спать и пидял. Спать, пиграунд. Фут. Щидал Мы мою. подставили, что за хуйня вообще? Что делала ревайвы каздыша? Ай, мам. Пиздец. Бам. Пушка жестко, челюсть. Куминка, да. Да и псубашет. Ой, хорош. Вообще ёбнутый. Клавой сосуку укачку на футбол даже. Нентру зажимать мерчал до патрона. Да пнул имень пещала на дойля меч. Диппот, бля, дисус. До зажимырка с нокая с коном фулопа. Мордерыз, да пошай, бля, PMSL. Пиздец. Лямцы и рушения из жёща шащава. Да. Локулор, бля, магиненька там где треба, нахуй, да кыжукам баша. Один жукам МКС. Агиничкам УКС. Реально. Ну, я реально, ну, паре рубляк на ножок хуйня васта. Дило, Ну, паре руб. Емпарі, да. Ножок васта? Емпарі камауит, да, ну парі,
Că îmi pare rău că mă uit și îmi pare rău că nu joc. Înțelegi? Nu îmi pare rău. Îmi pare rău. Pentru că tot o calificare undeva mai departe. Unde nu sunt așa sadovnici în pulă. Bă, depinde cu și echipă joci. Și logic. Așa e de sus și facă-i la toaletă, îi dau baioge, ăștia coboară în anaghe și pe dânsă nu suit. Da, e clar. Baby Denis. I don't know what happened there. Two of my 3 lights I have on currently just zapped, went off, the power didn't go off, so I just unplugged, replugged again. Bля, măcar puncte pe placement au luat ceva. Măcar mecii s-au făcut vă 2 puncte. Oh my goodness, Spirit coming on in here with 11 eliminations? Yeah, they use the high ground to their advantage, and although I thought it might be a lot trickier for them to move down, maybe it's the fact that they were the only team on the kind of southwest side that all the other teams were picking each other off, and they were able to move down very well executed. Disband la BB dacă merge tot așa. Posibil să fac schimbări în echipă, nu știu. Disband nu cred că și e precis, că Baby e echipă serioasă, n-au ei treabă cu disbanduri, cu de-astea. Dar schimbi, pur și simplu, N-ai cum, băi, să nu faci disband după așa huinea. Baby n-a să termine, pentru că asta e clan care degrabă n-a să moară, știi, și nici echipa n-a să moară. Prost a să schimbi playerii. Tot Cel 4. mai probabil. O, pe Overlay nu cred să-l schimbi. Dar nu cred că schimbi de 4. Maxim plus 1 minus 1. Asta e incompetență în pulă. Maybe Overlay și Denis o să rămâi. Nu schimbi așa ceva, asta e pizdeț. Da. Și nu schipim la meci, că cam... Nu, le-am desnitem pe la urmă și blea. Că jumătate de oră. Overlay precis să rămână dacă ai gel. Și el spărdește că a făcut echipa asta. Dar restul nu știu. De asta cred că e treaba lor și să facă mai departe. Brilliantly executed game from Team Spirit and 23 points well deserved. Normal. Spirit s-a trezit. Stands out to me immediately. SPG and Shoot to Kill. I'm not just saying, keep saying their names because I like the teams. I'm saying that because they're constantly top 5. Constantly. I think we've seen SPG outside the top 5 maybe once so far. Și fără arba dacă o să-i fut o stângă, maybe să fie reshuffle, că disband nu cred. Вот именно, că eu sunt de părere că mai degrabă la fără arba și disband, dacă rezultatul e rău, decât la Baby. Mai degrabă ne pare că la fără arba și disband. Și blea. Înțelegi că în spate la Baby stă un clan serios. Eu înțeleg, asta nu e seriozitate, asta e incompetență. Nu Înțelegi? Zic la chat. Chat. De fără RB. Eu vouă vă spun chat. Dar fără RB asta e pur și simplu o echipă. Și mai degrabă o echipă să facă disband decât un clan care sponsorizează o echipă mai departe și mai departe și mai departe. Păi noi de echipă și zici, adică cred că toți de echipă am în vedere. Playerii, toți 4 să facă disband. Asta s-are în vedere. Короче, zic. Nia Lorenz Royal, cred că o să țină echipa. E acolo 4 ani, o să țină rolul. Care 4 ani? 4 ani nici ei n-ați mai joace papcă.
И, блядь. Короче, треба лор. ШФРРБ уж, бэйби. Дисбан, ну дисбан, для маста. Треба лор. Troubleshooters on the right panel. And then you want to select underneath gap and running, playing audio, find it. Hey, and you want to set your device, and you want to check mark where it says client up to start. Click on close. So, as always, thank you guys. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бека и Киллер Джой могли быть в Нави пятым игроком. Бека Кабека. Да, Киллера и сащи искать. Белый жесткий. Жесткий, да, сразу Нави стидущ. Да, новом еще. Да, și economie. Dar știi cum a nimerit-el încă în apa, ori de unii nimerit-el? И, бля, да по atâta timp în urmă și să nimerești în KP, da, mă să nimerești în Navi sразу cam, înțelegi, diferența asta. Da, nu e diferență. Killer Joe joacă PMSL, a luat de 3 ori poadreat MVP la națională la turneele din Ucraina, a luat 1 milion de rubli în jumătate de an. De ce nu? Nu știu. Dar și mai este așa, tablița PMSL MEA. Și am să joacă și alte regiune sau ce? S-a jucat, da. Și regiuni. Cer scuz, dimineața. MEA, Brute Force. Și care e вообще tablița acolo? A, gata, văd. Brute Force pe locul 6 și 15. Și, bля. Да, Brute Force pe 15. Да și za хуйня, ой. Moneymakers pe 6. Dar știi ce e interesant? E ca... Допустим, tare multe echipe care au primit sloturile, da, și ei puteau să aleagă, ca cum și Dark Project, puteau să aleagă pe CSA sau pe Europa. Dar dacă e ca alegești Mad Bulls-ul pe Europa și Major Pride pe Europa și ăștia pe Europa... Nu puteai să alegi. Cum nu? Ți acolo îți dădea slotul în dependență de ce regiune reprezintă organizația, ori din și țară jucătorii. Bun, da. Înseamnă că tipa nu puteți să nimerească mai mult de 24 echipe pe Europa. Nu. Понятно. Cine joacă pe 5? Da, și pe 5. Și să joci. Пиздец, chiar nimeni nu vrea să încerce link-ul din descriere. Ia-i balai. Degeaba m-am chinuit eu să-l pun azi pe stream. Da, să-ți coda faliment, el azi nu-ți poate. Dar ce scop vă interesați? Ei, de-am cu și scop. Domn Andrei. Ia uite pe chat. Și brat, începem meciul? Ori încă nu.
La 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 la. La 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 la. Obviously we have to. It's such a strong game. That's the thing, is it wasn't even just like a clutch and exciting battle, right? It was Nu dominated înțeleg. circle 2, really, circle 3 kind Să of mă uit în Telegram? Am revenit. Oh, Emperor. Să mă uit pe Da, Telegram? domnul să revii. Da, da, uite chat. PMG-ul. Nu știu, faci mai este. A să reșim cozi înainte. Da, mai este un meci. Nu mai ies eu nicăieri. Dar nici eu mă pricălesc. Ai, Vasa muș. Vazea muș de adresă. Apăiac. Yeah, and it's always going to be an element of for example, what teams have expectations around how Nu trebuie. are they trying. I'm not saying none of these teams aren't trying. Прыгнет светом, чтобы восстановить звук, панель задач, навигация, устранение неполадок. Emperor, da, normal, n-ai pierdut tare mult. I don't know if I can still see it. It's frozen from my side. Yeah, it's frozen from Oh, thanks. There you go. You can still hear me, right? There you go. Sorry about that. Yeah, goddamn. Nu e așa interesant PMSL-ul ăsta. Sperăm că finala și e mai interesant. And Team Spirit, teams that don't have global champion experience, when they're coming into these qualifiers again, especially when it's just top 16, it's not like they're not trying, but they're going to be going, okay, well, we don't need to try so hard, right? And I know SBT have come out all guns blazing. Băieți, hai să facem 20 like-uri pe YouTube acolo. Avem 16 like-uri. Precis acolo sunt oameni care stau pe live și nu au dat like încă. Their strongest plays till the finals. Yeah, I think there's a lot of truth in that. We see so many teams well do the same thing, where you have those teams that just, we touched on this earlier, I think. They just don't go out guns blazing. Yeah, they don't. Finala va fi interesant. Băi, sperăm. And why would you Măcar să avem la și ne uita. waste your energy on doing that? You'd much rather see all that momentum for the finals. Yeah, and even just when it comes to VOD reviewing as well, the teams that are going to VOD review, right, which should be all the teams, but the point is when you VOD review, you're going to be looking at what other teams do and how they rotate into the circle, where they position themselves. Чик чик чики пик чики чики. Qualifiers, it's going to be much easier for you to counter coming into the finals. It worries me a little bit again. Сука, мой там TikTok. Era un videos tipa стрижка de $1 în India. Cum altunde pe așa cu hui păi și zalama. La la la. La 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 la. Уходила на берег Катюша. No, absolutely. I think that's a good point. Something they really have to be careful of, because we know they can play, right? If they can just save those tactics a little bit more, if they can just hold back their cards just a tiny bit more, that would be so nice. Because obviously they can play, they know what they're doing. So if they want to continue that momentum and continue succeeding, maybe Ой, nu s-o săturat graiască-i. back off a little bit, not throw so much at the table. Mai de acolo să fie intrigă din top echip cine vor lua sloturile. Plea, da. Ibate, 100 de oameni au rămas din 200 pe live. Și este live oficial, pațani oficial, suca. Și așa de puțini oameni, ia ibu. O stricat, e jos ca structura la PMSL. PMSL qualifiers regions, and we noticed that there's a bit of
average points per game for the teams and for the 16th place team. And I believe it was between 7 and 8 points average per game that a team needs to get to make it into the top 16, to make it into the finals. So Bă, I think that's a good Și bă, way of gauging how mă auzi bine? da bă. Ce bine, bă, când te aud, bă, bine, bă. Wow! SVG and shoot to kill, maintaining that kind of trajectory. We've seen them in every single Wow! Da bă. Și când se termină de că mă enervez? Eu nu știu când se începe, nu când se termină. A, nici nu s-a Ca ăștia început. zăiebale, ăla, ei grăiesc aici, ei singuri nu înțeleg, ei singuri s-o zăibiți grăiască. Mă duc eu, dar Unde duci? singur. În CS. Ei, pizdeț. Dar și cu tine, nu-ți fie frică. Ia cana. Nu-ți fie frică, sunt aici. Plea, retro, dar nu e ideea să înțelegi ce se întâmplă. Ideea e și interesante meciurile, că așa care e sensul, blea, pizdeț. Parcă e turneul, parcă e finala la PSNG la Vânturi. La vreo 100.000 de ruble și aia ca poftim. S-a început, brat, prichin, ultimul Miramar pe ziua de azi. I know that doesn't really mean much again because it's top 16 and they're still quite good, but it shows that the other teams, especially down at the bottom, Escape Esports, again, breaking team, big baby. Și acolo, Baby în el poză. One strong game, and boom, you're up there. Necu să mușa sară pe ișa după mașini. Hold on to, Кто там you know, еще? don't get dragged down by a string of bad Restul deamă pe performances, and default. one good game will put you back into the mix, at least right now. I think it also shows, because of how close in points these teams are, actually how consistent against each other these teams are. You know, there's not, there's not enough of, yeah, we have a couple of teams, right, who are going really Hai să ne scacim Minecraft, brat. but the Eu la mine cumpărat. large majority here Și Minecraft încă ai? are doing really well. La mine cumpărat e. Taking a couple of La mine acolo e. one point there. It's all De când ăsta e pizdeț, el acolo îmbătrânit. Eu в шутку am zis, dar văd că la tine și Minecraft este ștet. E, la mine numai așa nu e. that high up with one big Comp și ala mai are memorii. how close it all is. Mai are de huia. Сведения системе. Is that flame path? I think, honestly, I think PUBG like Dar nu-i скачет вроде. we want to see Вроде Băi, просто e Baby cumpărat. susibit e din... Окно сведения системе. Baby lutează cu obrirea, da. Somewhat similar to the first game, a bit more south, of course. Occupies a lot of Seagulls in the Minas del Sur island area of the map. Eu dat skip la fight cu Rush. In the Valdemar area of the map, yeah, it is. ish, yeah. Leo Esports and Oceans of Iron. Immediately, this is going towards Leo, right? Окно на Because, Y4. the surrounding they have on them, but it's really all about who has those weapons first. Again, Leo looking good, but if you look there, it looks like there's actually a Din little bit di of din display di coming in. di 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 There's a di dark side better than a di di. pistol, that's for sure. And Fruits has an M24 with Lenovo Optun Y4. Go cu sine un Valorant. Dar nu joc eu Valorant, eu nici nu știu ce joc e ăsta вообще. Eu CS2 mă joc cu Stasic și gata. Gata, gata. Gata. Și Ia gata. des mă uit pe Steam dacă ne-au intrat bani. Încă sunt pending și chis, da mă. A, dar e походу pe la vreo 2 să ne intri în cont. Da, mă, ne zaibim de CS și că noi încem niște jocuri serioase. Escape de backroom, așa, da, da. Ui, văd că e așa domnul în cauză, Andrei, că am zis că niciodată nu e târziu. Adică, Da, păi uite. unde? Cine, bă? Niciodată nu e târziu, mai ales la vârsta voastră. Asta unde? Ceata e, unde? Dar nu văd. Da, păi uite. Nu,
Ну, с одной лишь чат немножко. Чеш, КС, но майка анимешная графика ж физик. А ты забей хуй довольно. Печатывай, не тюйтай по наму печат. Хорошо. Телегорщик, я знаю. Ну, пи скайп нахуй. Это на YouTube, что не Андрей же вообще. Дзикш є удобно, Андрій. Да что не дзыщ удобно, Андрей. Та ще не удобно, дякую. Ще не удобно. А, то есть серьезно. Дзикс нон соляга, німі. Маниш его целес. А, мы дома целес, ты перегреш. Ой, да посильнее шред другой каут компуктор. Я кямы вам кэску, но ишки дамас. Компуктор. Я не доси кемы вам кэс. Следем. Інтрацичка МКС дойве дойш, гад. Серьезно, типа фэр пиздешь. Фэр прикольно. Но если Фэр там просто прикольно, жесткий жикамыш. тарь. Но Камаш. жикама... Сенсудиор. Осудлей. Меч. Раунд. Щит зачем не удобно, Андрій. І зачем кази і терзив, да? Каз не жикам МКС. А, бе. Picks up a two-piece and now just one player left standing for Oceans on Fire. Absolutely Упчин. incredible. Что за хуйня, вы? Sports take down the side of Oceans on Fire. Timing great from that, by the way. Timing great for a Shit. team fight. It gives them plenty of time to do Упчин. what you mentioned. The name is Village in Молдова. down to. So yeah. До часу ржмать. Мадош, кстати, мы им понакули. Є? А, брат, Білею нам кілометри, от раз ми з ким білею, да то. Спандос уделяем бак. Пінкішнел на неї шина. Так і з кілометр спанако. Бля, до орижмата, намерз. До ржмати, да, кілометр кац. Каза, врё, суд 6 зэш. Кытай. А, может, мы. Юпана ромні мадука і панам барладунь, мадуки моя шамо суд ще нзеш. Ост шей дзе, ну. Німерення мо стоп дзеш. О, 100 километр. Піздець, ей. Давай, йдуть на автобус. Що з дебілою, мадука ромні, да, пойди. Да, весь таким он боршку, деду не весь такой нож, такой пацан, серьез. Піздець. Мужик серьез. Подруг, та я щас інфачку наштінську, а ти? Да, киоцу кронштинскую мафиози, вообще, как бы. А їмка бела осотка. Друнтім стаття яшно. Ну, і Але, шкву, стаття яшні шодати. Його 20 стучава, да, дістатна стати яшні шодати. Ну, ну, глумимая, интрация, он доля дой. Давай, інтрацин кеси. Зеро пиздешь. Пунець аламия скачас, кът сжак мечиса. Тем колдуц. Ну, ваш тем. Тем колдуцкую. Система дисплея, исправление жесткий диск, чипсет, клавиатура, модем, аудиосистема. If I was a team on the north, the one area I'd be locking down would be the church to the northeast of Tumisera, the high ground position, because Спасибо. it's Ты что, Оль? safe to the next couple of Ну, бля. circles. It will eventually have to move away from the circle. So let's say it goes south once again. It's still probably Install. Yes, кабели добре. Он стоит лезнішти драйвер, короче. Шамуш компу стижі, ну смай пренді, шио тільту єск, винд. iPhone patch Pro. І аудіонотат на джикат пабк. Ну, ж пулакати, їбать, чела PMSL, да. PMSX. PMS нотат. PMS песку їд. PMS письку, сиська. Сісі масісі. PMS сися масися нахуй. Бей ретро, хай дзилу, синя туж скачиться, выдавай КС по ребде.
Ну пиздим. Реально. Жикам 2v2 кап. Без Навим хуй. вообще не жика. Чекизда, мать. Албер, брат, фак пункти, вода домну. Bit of a Бам, interesting push from. бам. Oh! Wow. Ебать, че рандом ло высадит, пиздец. Ага, за пиздак у нас. Вининекс. Okay. Yeah, just lackadaisical from next gen. By the Доща way, Доринс, just really Ризберяск. not a good. Yeah, just not a good Yeah. push. But Dreamy on his own was absolutely fantastic. With that DBS, so accurate. And in the blue, I believe on that kind of north side of the map, Nexus Gaming. Собрит, я щи дебил. На нахуй. Did kind of center up a Ай, little коч bit, катш беру меч и keeps a bit of water in play, and it's Avik не idem ni somna možná za dorm. compound, but now they've gone a bit deeper into the circle. Я лас эту варианте лезть. Ще варианте бы реально зак скачи с ВКС. Дупамет чисто на Asta e clar, dar ăștia nu vreau poходу скачать куршки. А пиулор шли зак скачаск, ну цей. И вот зик лор скачаскаешь. К его дорм. Ой, бля. Ай, бля, Ще ой, бля. эффекта ищешь, потерит. Потерит. Ну, не, бля, ее дат ног. Потерянная, бля. Но ми йде ноклу сметана. Світовський ефект. Бля, ебали дивки вообще паб громадьок. Це істреп. Ну, и весь квинтр, майк штигнешь что-то дем тури, курнаут. Та по ласк, нас майші весь маєнтр. С маєнтрем. Нінталзим дієсиф. Бать охуєнная хэшка. Ба. Молодец. Вот да, дом нас фак. Доу киллер. That is what we're talking about. Can somebody call Gordon Ramsay? Because I just witnessed a perfectly cooked grenade. Chef's kiss. A shoot to kill. Ласала колок дикно породка с дой. Ну мам жукат шмеч, ну врял. Я охуенный жак бейс качешьте, реально. Пиздец, че охуенный КСО мой. Când singur nu e interesant, dar când joci așa în 2, în 3, în 4, apoi e interesant, конечно. Потингуш, конечно. А брат спаржи рота макарделом пола так мол высадишь. Не, ебали, 6 февраля несколько вольт, жди гемом везут. Щит оскарс. Did you find the team? Эй. А без дуджош к тоннелу? Редко. Реально? Ну что это такой шум ебаный? Бля, хуй весь искрил, кажется, разберешь. Сейчас разберешь. Не, ну плащик только на... Я не знаю, как... И вряд ли наушнички, где-то так... Discord, yok un stevš mažok tine, tu n-auzi coachella. Ой, shit, interesați bine coachella, noi numai pe Discord ne jucăm, mai. Dă-l în pul. Da, dar eu vreau să mă gresc și cu alți oameni, înțelegi? Шапши, sau doar? Редко. Вряд ли numai tu te auzi două ori, nu? Cred că depinde de unde grăiești. Конечно, când căs și în jocul și ala levei care l-am jucat noi ieri, să auzi huiov. Da, dar nahui m-au auzit de două ori, eu asta nu înțeleg. Parcă ești al de țiganul și ala care vrea să-mi fterească un parfum cu 50 de lei.
Ой, кассу и бесплатно, ебать, нежную ищен заждей. Просто скачешь, и идешь. И здесь шло синец, скачас, к шандущим жукам нешти дой ведой, щи. Щи еще компликат. Натресал пунец скачас, кому я мой рэп дикап. Сдовдец. Кому ж мне чисто с термина дям, к я 3 зон. Ну жукам ла осуделей, ну жукам ла щин за евро, ла осудевро. Пать тут есть порядок на его заткачкам ла осуделей. Но я став шутку он засвадак, щава, но жукам ла досуть. Шкала досу делямр. Щивай, моя нексон топон. Я у тебя бэйби еще позжаешь с плитой, прикинь. И ёбаут ща походу, если сон куража, ща удагит. Ебать, пиздатая зона, сука. Ну где Steam Spirit вообще? О, бля, он сольник у Ромазном? Я и буду щешь. Nexus Win Yar. Бэй, да, катарял шанс, иди сейчас ей Win. Б решті Яр на фаразоні. Вазона іста. Он залегай челі жешті. Твам не ферешті кумжак. Ой-ой-ой-ой, іста діла піщено року, а вудк сон торс. Или в Теодорино высадка ламандой еще. Yeah, that's a really good point to make, although it hasn't always been executed perfectly in their favor. You make a good point of their ability to just kind of go for it and know where they want to go. Ба. And yeah. Чего цо притай, Алло. прошти лордом, не ферешти. Чего и куалпе, ешьте еще спрошти, ищ керсо притакол. Минус бэйбю, минус оверлейд. Крит колонойла ЕСФ с фимой жестко. Эй, то тащешь параша с щи шланой. Ну как умжака ешьте, а шея шланой с щи. Лано инкш мой пиздец пас щи я стоит. Я ебал. Я ебал. О. Алло. Может, вини Nexus для дидясу прошкали, футё пиздяла латец карисом валяс. Учи, утьку мы прижимешь тебя в Nexus. Тэцей прижимешь. Бля. А Вазовский есть щибалово проеби такой. О, бам. Ой, даешь один алп, ебать, издал бою, жал нахуй ангару щала моим вали паздук солей. Он сольник стеден 3 с 3 зашепти походу. Да кершну ангару щала, колай уничка анчентру зони, бля. Ой, бля. Я имею дяму инкэс. Пойдёшь. А молодцы. Кум. Ладбэх, серия 3, очень было. Эй, шо Ладбэх, ел. Кумы, Сауди, Шиндискор даже. Пиздец. Стрессом выншен компарат. Редокс шпуня номели, лащ мечта ешьте, походу. Nexus Win. PSPR. Катаряу шансы Nexus Win. Меч чисто. А вот тогда колпша за пингушен кем пщала пьёзака и топ он. Пентру Nexus. Что чей по себе лашаш с фак садука HP граунду иста. С ей инфо аж по-норму с пшезаешь. Кретка шауэр с фак. Бать бейби одат ног. Ой, раш тим, бой. До килл ряуш он плеер минус.
whenever they avoided the likes of Next. A, odată ăștia crash, ебать. Și am Nexus ar putea să ducă deasupra și să vad. Ingușa aici mult de clace, ia uitați. Oi, bля. Da și face el pe burtă, bля. Că nu l-audă, cred că. Da, mu greu azi și la Nexus. Să dă-i push. Yep, just a little bit, but maybe they knew he was there and they were like, nah, we want the hype points. We want the brownie points for getting the last player of STK. Maybe that was it, but it's not a bad position, as you said. It's not too bad at all. Ar putea să-i pusheze, dar greu azi și... Ei, da, pe ăștia și mai împușcă, ei nici mașina nu nimeresc, dar nu că playerul din mașină. Doamne ferește. Uite-l pe Marina, este acum stai aici. Marinel. Uite. Oh no, he doesn't see that. One of the Leo esports players is there and he's gonna get shot in the back, Marin in his own part is gonna alert the attention of a couple of players. Looks for a low ball molly. I believe it's Lithuania that are shooting at him. He's gonna need to move into the circles because phase 5, look at that damage. He's trying to secure. You know, he took out a smoke because he's gonna look to get into the vehicle and then drive into the circle. I doubt he's really gonna survive too much longer. He's gonna get out of there. Make it to Shaq, possibly. Lithuania not really taking his shots. He does have the rest of his team around him, giving him permission. While Nexus Бля, яка без вообще Nexus що факотамо. go down, a separation goes against them. There's a point in the game. Бред. Дой, ну що факутіш. Ніж його нам оцелес. You gotta do at least a little bit of a smaller split when it comes to these sorts of things when it comes to that end game, especially in such an open zone. I'm honestly surprised that a team like Nexus went for something like this. I think maybe they went for 2 compounds, but Maptex are being a little bit better than maybe they thought they would be. Also, they did get a few players taken out there by mined weapons, so not only satisfied with the kills they have, they want those eliminations onto Eastern Stars, sorry, not Eastern Stars, it says EST on Kapahala's name, Nexus over there as well. Leo just creeping in as much as he can. Madtex taking one more because out. You can take Kapahala out of the Eastern Stars, you never take the Eastern Stars out of Kapahala. I think I'll preach when I'll say that. Hell yeah, my friend, hell yeah. Trebuiau mult mai repede să-l pușeze ei pe Inguș acolo. Hai și să-i faci mai în timp. Un meci mai prost. Un timing mai prost. O prins băieții. Marina ăsta de pe burtă nu s-a mai ridicat de când îl știu eu la PMSL ăsta. Și hai că o mâncat și pizdeală. O întârzea fight-ul prea mult. Da. Erau ocupați cu alt fight. Băi, retro, ați scacit căsul. Da, măi zona așa ăsta. Of their position in the circles, they may be putting themselves in okay positions, but they haven't done enough in it as a nade gets cooked up by purple. That could be beautiful. El e român. Și Marina și ăla e român? To be proud of, finds Oren, looks for the confirmation, not quite there. Uitam eu după nume, Doamne ferește. Hai pușează prostule. Ei, până încălzești tu grena și ai 2 ori de viață.
Пиздец, ты ж буна, дуть штержи пабгу. Which is too much for that one solo, but we go back. It's purple. It's a 1v2. 7 eliminations for Leo so far. Actually, that's Ебать, un solnic, suca, l-a lăsat un HP și nu pușau. Tot încălzea o grenadă, până aici sta singur o pușat. Nu înțeleg că echipele astea și joacă. Big baby still in this game as a two-person team up to 3 eliminations. They've been quiet from a spectator standpoint. Look, they've done something, avoided the likes of SPG for the most part, pushed in across the road towards the nameless, and they're inside the circle. Dar Spirit când a murit? Nu de mult. Chiar anul mamanchi. Solnic. Their trajectory of being so consistent here. Less eliminations than we're used to seeing from them, only 3. But hey, they're in that top 7 position. They're going to get points again this game. Big Baby doing far Gata, până aici și la Baby și la TNL, până aici au fost. Și SBG-ul e top 1. Ori ai ăștia, pentru că iau aici un ground tare bun. Și dacă zona se duce aici, ăștia trebuie să treacă drumul și ăștia de aici bat piteți. Mai scurt, zona și ea știu că noi cu Mef o jucam tare des. Acolo i-am făcut văsat că pe smoke la 1-2 capuri. Acolo e ground tare pizdos. Numai că главное să-i duc capul pe cei din camp să joace așa, că dacă nu-i duci capul, apă SBG-ul îi bate. Era topul la Nexus, blea, dacă pușau camp și ala mai devreme. Revin într-o secundă. Bine. Marlon așa zone 3 capuri la toți. Da. Când eram în pic. Amuia nu chiar. Amu doar de să nabiresc înapoi formă. Da, să nabiresc mai încolo o leacă. Adică amuia de-amui Marti, cam de grabă. Dar nahuia l-a lăsat? Clar. Cum și-am zis. SBG-ul și TMW ăștia se bat pentru top 1. Ăsta cum ședi. Ia iebală cum ședi. Ia ieși din scop, brat. Scoate scop. Hai și Peter, scoate scop. Așa. Scoate-l nahu. Așa. Și nahu el suit pe cei că n-are în stânga cele și prost în smoke-uri stău, blea. Că ăsta nu-ți mai iese robs din toaleta asta lui Pabaraban. În loc să uite pe stânga în poli, să farmească de el, stă și să uite pe toaleta așa. Mare dalbaiu. Pisteței. Ia, uite de pe crâșa așa și de ghini el bă vedea tot partea asta, ca la ceaioca asta. Uite cum se vede tot. Uite așa la stânga după tractor, blядь, că îți văd chișoarele. Dalbaiu. Ce-i-ți faci, tu ești prost? Blea. Da, s-a trezit. Uite în stânga, blea, aici ești tot sub ground. Nu, ia ca în zona asta, SBG-ul cred că e top 1. Cu smoke-uri, cu un alta și SBG-ul top 1. Sau... Da ei sunt doi, văd că. Oi, haroș. Și pe a doilea nocă ești, și SBG-ul e top 1. Spărnește zona și poate nu ar avea timp să-i dai revive. A, da, și ăla e în zonă. Давай, блядь, дай ног. Și cu cele și ăștia să-mi puște, nu știu, ia uit la asta. Uite, e și la fugim flow până ei. O nimerit-ai. Hai în pușcă, blea. Da, ui. E clar. Suca.
Stai pizdeț, oi, pățani, eu nu știu la cine uităm, mai noi. Au Snix, ăsta e așa la din PME de la PMPL. Uite, ăsta. Ce za huinea din haieșca asta a fost, ei. Doamne, ferește, el s-a spărit și în loc să dea cancel, l-a apăsat pe... o aruncat haieșca. In the final circle of the final game of the day, Group A versus Ia, Group B iebu. in this 24-team PMSL EMEA Qualifiers. Stau 3 ei după o mașină, băi, și-s de dușă. Na, nahui. Și SBG-ul top 1, nahui. 2v2 in theory with Rob's right in the center. So in theory, Da, uite, unul de la zonă moare. Da, nu, nahui. Eu nu cred că așa ceva îi pot să joci și... Oi, bля, asta e pizdeț, oi, pățani. Cum e asta e pe iau la asta? looking for the chicken dinner. They find it. The French team, vive la France, omelette du fromage for SPG. Nu, asta e... Asta e pizdeț, oi. Asta e pizdeț, eu am rămas вообще fără cuvinte, ui, eu nu pot, eu nu cred вообще că asta e PMSL. Блядь, eu am așteptat nahui de când am văzut noua sistemă, da, la PMSL, eu am așteptat ziua asta, ia e de când. Și amuia вообще nu mai vreau să mă uit la PMSL, nu știu, nici îmi pare că asta e pizdeț să joci așa. Asta e... Ai, la ce a ajuns să-i PUBG? La ce a ajuns să-i PUBG-ul, serios? Eu cred că unicul turneu care ați mai și privit asta e LAN-ul și gata, LAN-ul din Polonia și PMGC-ul. PMSL-ul l-a făcut așa un căcat și niște echipe slabe. Că, serios, mai gândit eu la turnee de PCIS la 10.000 de ruble. Și sunt mult mai interesante decât la PMSL. Au ajuns să-ți bigi un 2, blea, să iei top 1. Ca ăștia în 4 din camp nu puteau să iasă, că-s proști. Și alții 3 stăteau pe burtă după o mașină. Și încă mor de zonă. Doamne ferește. Asta e pizdeț. Și vă dați seama că și Nexus joacă la pohui, adică nu se încordează băieții prea tare, îi doare la banană, că ei oricum intră în top 16. Adică pur și simplu se plimbă și caută player. Că și se jucat serios, cred că l-au 6 din 6 meciuri top 1. Dar pur și simplu nu înțeleg cum echipele astea, e că din toate 16 echipe aici, în două grupe, numai 5 sunt bune. 5. Restul 11 echipe, vai de pula lor. Vai de pula lor. Eu nu știu ce caut ele aici. Nu bun, hai, asta e prea urât, știi, vai de pula lor. Dar în sens că ori nu s-au pregătit, ori au așa o frică să joace, că, nu știu, că nu pot să arăte rezultat. Octavian a dat live de la ei. Nu, Octavian s-a lăsat de competitiv, parcă. Na месте. Na месте, da? Da. Da, mai băieței. A rămas dezamăgit. Uite, SBG-ul pe locul 1 în clasament total. Și mai constantă e echipă de azi. Sincer, și mai constant. În top 1, dar și placement au 32 și eliminări 49. Rush-ul 3 topuri 1, asta e clar ca să aibă placement 32. Dar SBG-ul și mai constanță. Nexus locul 4, 50 de puncte. Spirit 40 de puncte locul 6. Slăbuț. Давай, короче, să intrăm în joc. Mhm. Zile la toți, te pupa, pa. Deci dăm și tablița de jos. Lei. PMSL lobby de asta mor. Pa, pa. Da, Te Serioja pupa, pa. s teme.
Ia ca uitați voi băieții. Team Alpi. Vai de pula lor. Ai ăștia, vai de dânși. Vai de dânși, vai de dânși, vai de dânși. Breaking team, блядь, cum nahui tu și pe locul 14. Asta e pizdeț. Baby, blea, și cu dânșii. Ei parcă stem să joace. Vai de dânși. Ultimul meci, blea, încă cât de cât. O mai jucat split și un alt aș. Oricum să putem mult mai gine. Hai. Pe ultimul loc, eu вообще nu înțeleg și caut ei în PUBG. Nu știu și caut. Vazovski m-a chemat în echipă. Că trebuie să te duci să joci și tu cu nași. Mai făceai și tu un kill. Îți lua revanșă de apă pe el. Decât mă duc în așa echipe, mai ghinea ca mă uit. Mai joc CS, nu-mi bat capul, fără ghimaroi. Eu numai eu știu, blядь, cât ghimaroi pe pelușel am avut. Bun băieți. Pe azi ajunge. Noapte bună. Și vedem, mâine poate toată să facem restream. De-am vedem cum se aprinde. Все, пока-пока. Пока.